șefule, ce frumos că ne filmează. La nenea cât te filmează. Ține de el. Frumos că ne filmează, nene. Hai sus. Care este... Ala meu? Așa. Gata. Așa. Cred că pentru fiecare dintre noi, moartea lui Ceaușescu era ceva imposibil, incredibil. Adică nu ne imaginam că vom scăpa vreodată. Chiar cred că a fost o renaștere. Pentru că peste noapte am intrat într-o lume nouă, în care erau alte reguli. Puteai să vorbești liber, aveai speranță. Ceaușescu criminal! Ceaușescu caput! Istoria e uneori o oală care fierbe și aruncă capacul. Ori după 40 de ani de ce trăisem, ideea că sunt pentru prima oară în viața mea un om liber m-a amețit ca o beția libertății. A fost un fel de o reacție la libertate, adică așa putem să facem orice, fără responsabilitate, ca niște adolescenți. A fost un sentiment de eliberare extraordinar de mare și aveam toți această senzație că din acest moment putem să facem orice și putem să dărâmăm munți și să schimbăm tot și era, nici nu știu, cum sunt copiii aceia pe care nu-i lași la nicio petrecere și la prima petrecere la care le dai drumul se îmbată, o iau razna, știi? Cam așa eram și noi după ce a căzut Ceaușescu. Exista sentimentul ăsta că împreună aparținem unui ideal în zilele alea. Situația este din ce în ce mai bună, ne bucurăm, vin zile fericite. După 45 de ani de comunism, românii descopereau un sentiment pe care mulți dintre ei nu-l mai trăiseră niciodată. Libertatea. Libertate! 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 Foarte puțini dintre români știau în 1990 ce înseamnă libertate. Câți din țara asta înțelegeau faptul că libertatea nu ți-o dă nimeni. Libertatea ori ți-o câștigi singur, ori nu o vei avea. Revoluția română venise ca o mare eliberare, dar nu rezolvase totul peste noapte. În 1990 începea un drum lung, de-a lungul căruia românii aveau să înțeleagă cât de greu se construiește o societate democratică. Libertatea e o povară de care foarte mulți vor să scape. Îndată ce o primesc, nu știu ce să facă cu ea.
Așa se întâmpla în 1990. Pur și simplu, românii au spus, dom'le, ce e? Prea multă libertate. Prea multă libertate. Dorim să fim lăsați în pace, să trăim liniștiți și să muncim. Să muncim corect și la locul nostru acolo. Să producem. Dacă acești oameni care vin de dincolo și cumpără fabricile și vor face supraproducție, vă întreb acum, vor fi niște muritori de foame. Aia vom fi. Noi, românii. Zorii democrației i-au găsit pe români tot în stradă, adunați în piețele marilor orașe, descoperind fericirea de a putea vorbi neîngrădiți de nimeni. Din aceste discuții s-au născut însă primele îndoieli și libertatea a început să devină apăsătoare. Eu lucram în fabrică în 90, la fel ca restul societății, și eram complet ce o să fac eu în viitor. Fabricile astea o să mai rămână, nu o să mai rămână, meseria asta o să mai caute, nu o să mai caute. Și aduce oameni din Occident ca să lucreze în instituțiile sociale. Lucrați mai sus în Comisia Mecanică. Și atunci vrei să lucrăm tot la roabă. Mai bine nu mai Deodată, peste noapte, au dispărut toate reperele. Și firește, societatea a fost confuză. Natura are oroare de vici, societatea are nevoie în permanență să se uite într-o anumită direcție și cineva trebuie să-i arate direcția. Ce credeți că putea să iasă? Ce putea să răsară din deșertul ăsta? Altceva decât un pseudo-reper, cum a fost Ion Iliescu. Suntem deciși să facem tot ce depinde de noi, ca să ne îndeplinim răspunderile pe care... Ion Iliescu era omul care pe 22 decembrie 1989 se erijase în liderul Revoluției Române și preluase conducerea țării. Țara să se numească în viitor România. În haosul și în confuzia acelei perioade, oamenii l-au privit ca pe un salvator. Toată România abia aștepta să-l vadă pe Ion Iliescu să apară la televizor și să afle de la el ce se întâmplă cu România. Rămân deschis oricărui dialog. Și ăsta a fost locul pe care l-a ocupat, de fapt, Ion Iliescu. A oferit societății reperele. Aveam 25 de ani la Revoluție și l-am simpatizat, pentru că mi se părea că vorbea foarte elaborat, foarte sofisticat. Salvării naționale, o emanație a Revoluției Române din decembrie și garantul libertății, liniștei, securității acestei țări. Și toți muncitorii în fabrica mea, unde lucram eu, erau cu FSN-ul și cu Iliescu, care ne apără de moșieri, care vin să ne ia locurile de muncă. Ăsta era mesajul peste tot. După o revoluție în care peste 1000 de oameni muriseră în numele eliberării de sub comunism, atașamentul mulțimilor față de Ion Iliescu părea un lucru greu de înțeles. Omul căruia îi scandau numele cu atâta înflăcărare venea din prima linie a Partidului Comunist. Vă rog să vă pregătiți pentru introducerea drapelului patriei. El a fost un personaj capabil să așeze vechile structuri comuniste, imitând formele unei democrații originale, cum am numit-o la un moment dat, și a apărut ca un factor de progres în raport cu secretarii de partid, cu Ceaușescu, oricum cu comuniștii tradiționali, pentru că părea omul care ar fi întrupat idealul de atunci al societății românești, reforma gorbaciovism a comunismului. Am primit un telefon de la Moscova, de la președintele Gorbaciov. Am salutat și ne-am urat reciproc dezvoltarea pe bază noi, sănătoase, a relațiilor de țară. PSL! PSL! Pleacă în URSS! PSL! PSL! Existau însă și români care voiau ca țara să se rupă definitiv de comunism și să preia modelul democrațiilor occidentale. Eu eram șefa școlii la vremea respectivă.
așa încât m-am gândit că ar fi cazul să-i organizez și să mergem să manifestăm și să spunem, dom'le, stai puțin, că noi vrem o schimbare, adică nu o semi-schimbare în care vin unii care de fapt erau tot niște activiști de partid. În primăvara lui 1990, cei care contestau legitimitatea lui Ion Iliescu au început să se adune seară de seară în centrul Bucureștiului. Așa a luat naștere fenomenul Piața Universității. Am culcat sub Ceaușescu, m-am trezit sub Iliescu și faptul că numele lor inovă nu-i vina mea. Scopul acestei demonstrații este de a lupta, de a ne opune oricărei forme de comunism. N-a cerut nimeni lucruri cumplite, nu s-au cerut judecăți, condamnări la moarte și lucruri de genul ăsta. S-a cerut ceva simplu, firesc, ca cei care făcuseră comunismul să nu ne învețe să trăim democrația. Piața ar fi dorit, unu, ca Securitatea să nu mai participe în niciun fel la politică și, din păcate, nu s-a întâmplat așa. Aici Piața a avut dreptate. Și apoi Piața mai dorea ca foștii demnitari comuniști să nu mai fie în primele rânduri. Și bineînțeles că aceasta era de asemenea o revendicare normală. Însă în 1990, revendicările Pieței erau ignorate de conducerea provizorie a țării. Și sunt unii care le plâng de milă câtorva golani care provoacă dezordine în centrul orașului. Apariția Pieței Universității a arătat cât de dezbinată era societatea românească. La câteva luni de la o revoluție în care ieșiseră cu toții în stradă împotriva dictaturii, acum cei care mergeau în piață și scandau jos comunismul erau văzuți ca niște golani. Da, sigur că da, mergeam cu tata, cu mama. De altfel ne-am și certat definitiv cu nașii mei de botez din acest motiv. Pentru că tot timpul când mergeam în vizită ne spuneau că ce căutăm noi acolo, că ea niște derbedei, niște drogați, au loc tot felul de orori sexuale și nu știu, și noi știam că mergeam tot timpul acolo și știam despre ce este vorba și mi se părea incredibil cum niște intelectuali pot să spună asemenea lucruri, iar tata ține minte că s-a supărat așa de tare că a zis gata, nu mai mergem niciodată la ei și am rămas certați pentru toată viața. Mai bine golan decât activist, mai bine mort decât comunism. Ceea ce i-a supărat pe foarte mulți oameni erau imaginile alea groaznice din Piața Universității. De exemplu, mai bine mort decât comunist. Păi fuseseră aproape 4 milioane de membri. Vă dați seama? Adică fiecare s-a simțit. Cum e povestea asta? Adică toată viața noastră e ștearsă cu buretele. Sunt milioane de oameni care în anii 50, 60 și chiar 70 trec prin procesul urbanizării. Deci sunt uneori luați de avalma de la sat, duși la fabrici, li se dă un apartament, prima dată în viața lor, frigider, prima dată în viața lor, radio, televizor, prima dată în viața lor și pentru foarte mulți nici nu exista altceva decât comunist. Practic, dacă aveai orice vârstă sub 44 de ani, tu n-ai cunoscut decât comunist toată viața. Era viața lor. Acolo au trăit, acolo au muncit, acolo au avut mari realizări, acolo au avut copii. Așa că despre asta e vorba. Stimați telespectatori, în următoarele 2 ore, studioul nostru are ca oaspeți pe cei 3 candidați la funcția de președinte al țării. Domnii Radu Câmpeanu, Ion Iliescu și Ion Rațiu. După câteva luni petrecute mai mult în stradă la proteste și manifestații, pentru români se apropia momentul deciziei. Pe 20 mai 1990 urmau să aibă loc primele alegeri libere din România postcomunistă. Ion Iliescu și Frontul Salvării Naționale aveau de înfruntat partidele istorice care se reînființaseră imediat după Revoluție. Partidul Național Liberal, care îl propunea pe Radu Câmpeanu, și Partidul Național Țărănesc, care îl trimisese în cursa electorală pe Ion Rațiu. Amândoi se reîntorseseră în România la începutul lui 1990, după lungi perioade de exil în Occident, și erau convinși că românii nu vor mai putea alege de bunăvoie un fost lider comunist. Domnul Iliescu recunoaște faptul că sistemul în care a crescut și pe care l-a servit o viață întreagă este un dezastru și că trebuie schimbat radical.
Dacă noi ne-am orientat spre răsărit, eu aș vota pentru domnul Iliescu. Dacă ne orientăm spre Occident, domnul Iliescu nu va avea credibilitatea de care țara are nevoie în momentul de față ca să mergem la democrație. Sunt obligat să vă dau câteva răspunsuri, mă scuzați. Da, Eu cred că trebuie să ne orientăm nici spre est, nici spre vest, ci spre România înainte de toate. De asemenea, promovarea democrației în România trebuie făcută pe cunoașterea realităților românești, nu prin copierea unor modele străine. Am copiat odată un model străin și s-a dovedit falimentar. Deci nu după modele străine trebuie să ne luăm. Eu vreau să fie democrație liberă. Noi, muncitorii, să patronăm bunurile noastre din țară. 50% românii și 50% străinătate. Cum să cumpere? Nu să cumpere. Ce vă rog să și plătesc foc? Bă, băiatele, ești din nu știi ce înseamnă viața asta, mă băiete. Eu am 52 de ani care știu că treaba asta să vină un patron și să te patroneze. Să nu mai copiem mecanic de la alții. Ploconirea față de vest nu este mai puțin demnă decât cea față de est. N-avem nevoie de niciun fel de ploconire. Mesajele lui Ion Iliescu ajungeau foarte ușor la oameni, în timp ce discursurile despre democrație și valori occidentale ținute de Rațiu și Câmpeanu se loveau de o reticență venită din instinct. Domne, nu sunt ai noștri. N-au mâncat salam cu soia. Asta era. Erau niște sloganuri care prinseseră foarte bine. N-au mâncat salam cu soia, că n-au suferit cu noi. Da? Vă rog să mă ascultați. Vă rog să mă ascultați. Dați-o portavoce. Pune portavocea a doua. Se aude, se aude. Rațiu, papion, nu poartă nimeni papion, nu-i de-al nostru. Nu apari în fața unui popor care trăiește în mizeria ultimă și care a trecut printr-o noapte a istoriei cu papion și cu o eleganță aristocratică în care nu se recunoșteau 90% din oamenii care trăiau în România. M-au ținut asediat 3 ore în poliția de la Buzău, gata să mă linșeze. Să le explic, oarecum, că democrația însemnează că l-asculți pe om și pe urmă îi respingi punctul de vedere. Chintesența democrației se poate exprima într-o singură frază. Voi lupta până la ultima mea picătură de sânge ca să ai dreptul să nu fii de acord cu mine. Dânsul venea cu niște chestiuni idealiste care sunau foarte frumos, dar nu se putea conduce România în 1990. România în 1990 era o țară plină de foști membri ai Partidului Comunist, plină de securiști, plină de oameni incapabili să suporte povara libertății. Venea Rațiu cu astfel de idealisme. N-ar fi funcționat în niciun fel. N-ar fi funcționat pentru că cea mai mare parte a românilor respingea tot ce nu avea legătură cu trecutul lor comunist. Nu suntem de acord cu cei care au venit. Au trăit bine ca convoși capitaliști și acum veniți la noi în țară. Nu e important comunist, de capitalist. Important că nu alegem cu aia care vin de la afară. Nu duc afară înapoi. De unde a venit? Însă nu toți liderii partidelor istorice veniseră din Occident. Corneliu Coposu, președintele Partidului Național Țărănesc, venea cu autoritatea morală a celor 17 ani petrecuți în închisorile comuniste. Însă poporul nu era impresionat. La începutul lui 1990, mii de muncitori au luat cu asalt sediul țărăniștilor, hotărât să-l linșeze pe Corneliu Coposu. Eu mi-amintesc în momentul în care m-a sunat Corneliu Coposu și mi-a spus că fizic există un pericol la adresa liderilor PNC. M-am dus acolo imediat. Noi nu avem dreptul să-i maltratăm. Și m-am dus pe balcon și am încercat să mă adresez mulțimii. Și a apărut strigătul ăla, ei n-au mâncat salam cu soia. Și atunci chiar mi-a sărit țandăra, cum s-ar spune. Am spus, oameni buni, omul pe care îl vedeți lângă mine, Corneliu Coposu, a stat 17 ani în închisorile comuniste. Despre ce vorbiți voi? Abia dacă apuca o bucată de pâine cu apă, dar aminte, ar fi vrut el salam cu soia. Fraților, înțelegeți, în acest moment o lume întreagă are privirea țintită asupra noastră. Am reușit revoluția. Vă rog din suflet să reușim și democrația. Coposu a scăpat de furia mulțimii după ce a fost escortat cu o mașină blindată a armatei. Oamenii au fost convinși că au reușit să înlăture un pericol. Iliescu președinte!
În această atmosferă, rezultatul alegerilor din 20 mai era cât se poate de previzibil. Însă Frontul Salvării Naționale a vrut să-și asigure susținerea alegătorilor, adoptând și o serie de măsuri populiste. Care este situația? Cum plătiți pensiile la bătrâni? Acum pensiile se plătesc în raport de cum s-a hotărât de Uniunea Frontului Salvării Naționale. La Cooperativa Agricolă de Producție Botoroaga se dau pensiile la bătrâni, am înțeles, nu? Cine vrea să spună două vorbe? Se vede că acum s-a mărit față de cum era până acum. Înainte primea un cetățean de munca care a depus-o cu 120-130 de lei și 200 și acum este de la 500 de lei în sus. I-ați luat? Da. Ia să-i vedem. Uite aici am E noi sau vechi? E bun ce mai. Da, e adevărat. S-au dat puțin mai multe alimente, salariile s-au mărit. Asta, în definitiv, din punct de vedere economic, însemnează o mituire a populației, ca să le dai falsa impresie că o duc mai bine. V-ați spus că am mituit populația, că le-am asigurat niște condiții elementare. Adică dacă nu ținem seama de condițiile de viață ale oamenilor și de măsuri strict necesare ca la aceste condiții foarte grele, foarte vitege, să dăm ceva oamenilor încă de acum, e o problemă de analiză concretă. Aveau dreptate Rațiu și Câmpeanu să spună că Iliescu și Roman au mituit populația înainte de alegeri. Și au mituit-o cu bani serioși. Au dat înapoi întregii populații banii depuși în așa numitele părți sociale. Era un soi de protoacțiuni la locul de muncă, în întreprinderile în care te aflai. Practic îți bloca niște bani și îți spunea că vei participa la beneficiu, când o face beneficiu întreprinderea pentru asta. Acești bani erau acolo o sumă mare. Cred că era vorba de 17 miliarde de lei. Am fost ultimul pe baricadă, spunând nu, nu, nu. Din păcate, presiunea a fost atât de mare ca să dăm banii înapoi. N-a fost deloc în regulă. Ei voiau să câștige alegerile, da? Și atunci au luat toți banii ăia, au chemat pe toată lumea, vină domnule la casierie și le-au dat banii în mână și erau niște, am luat și eu banii. De la întreprindere era o sumă bunicică. Mi-aduc aminte de un coleg, un gras, bărbos, care s-a dus și a luat banii la casierie și a zis: păi așa, domne, păi așa. Asta era gândirea. Și bineînțeles că s-au dus să voteze Buluc, să voteze pe Iliescu și pe Roman, că ne-a dat. Și a fost ziua de 20 mai 1990, zi de răbdare și chibzuință pentru găsirea drumului de viitor al poporului român, dorință subliniată și de prezența în fața urnelor la primele alegeri libere din România postbelică a peste 15 milioane de alegători care să desemneze Senatul, adunarea deputaților și președintele României. Eu am votat cu Iliescu. În mai 90 am votat cu Iliescu, pentru că am fost bine spălat pe creier atunci de propaganda fesenistă, chiar credeam. Pe Iliescu l-am votat având o singură idee în cap, că în acel moment Iliescu asigură o anume stabilitate. Nu regret nici acum opțiunea și credeți-mă, nu se putea altceva atunci decât Ion Iliescu. Eu cred că Iliescu a fost inevitabil. Cred că a fost o soluție proastă pentru România, dar cred că a fost inevitabil. Domnul Ion Iliescu, care a obținut peste 12 milioane de voturi, devenind președintele ales al țării, a înfățișat problemele aflate în fața președintelui, a Parlamentului și a noului guvern. Ce am greșit atunci? N-am greșit nimic. Ăsta a fost mersul firesc al istoriei noastre. Experiența pe care o aveau în organizare cei care veneau de dinainte de 90, activul de partid și de securitate, aveau structuri bine formate, iar populația civilă, societatea civilă a României nu exista încă. Jur credință poporului român, idealurilor sale de libertate și prosperitate. Jur să respect legile țării, să apăr democrația. Pe 13 iunie 1990,
La câteva săptămâni după ce Ion Iliescu devenea în mod oficial primul președinte al României postcomuniste, forțele de ordine interveneau brutal împotriva ultimilor manifestanți rămași în piața universității. Se plece Iliescu! Că omoare lumea pe stradă! Incidentele au degenerat, iar Bucureștiul a ajuns să arate ca un câmp de război. Violențele din acea zi, în care sediile unor instituții au fost atacate cu sticle incendiare, nu au fost niciodată elucidate. 13 iunie a fost un lucru monstruos. Acolo a fost o încercare, eu cred și acum că a foștilor securiști, de a se reimpune în societatea românească. Ideea era foarte simplă. Noi trebuie să fim în continuare un levier al puterii. Create sau nu în laboratoarele fostei securități, evenimentele din 13 iunie l-au determinat pe Ion Iliescu să cheme în stradă întreaga populație. Avem de-a face cu o încercare de rebeliune de tip legionar. Este necesară unirea hotărâtă a tuturor forțelor conștiente ale țării, a întregului popor, pentru a da riposta necesară acestor... În dimineața următoare, pe 14 iunie, câteva zeci de mii de mineri au ajuns în capitală împinși de la spate de chemarea lui Ion Iliescu, dar și de implicarea nou înființatului Serviciu Român de Informații. S-a dovedit, după cum am scris și în raportul SRI-ului asupra acestei mineriade, s-a dovedit că au fost niște ofițeri de informații aparținând, din păcate, SRI-ului, care s-au implicat de partea acestui val care n-ar fi avut ce căuta, aducerea minerilor. Venirea minerilor a fost, de fapt, cea mai importantă acțiune a lor. Pentru că ei au pregătit-o, ne-am trezit cu minerii aici și de aici s-a declanșat, evident, acțiunea oribilă pe care am văzut-o, nu? Când foarte, foarte devreme, în dimineața zilei de 14 iunie, am aflat că minerii sunt aproape de București, am decis să li se adreseze Ion Iliescu, care era omul lor, ca să zic așa, și să le spună, dom'le, bun, ați venit așa, dar nu există nicio problemă, să le dăm o hrană caldă și să plece înapoi. Asta era, din păcate, lucrurile au scăpat de sub control, așa cum știți. În loc să-i trimită acasă, Ion Iliescu a trimis pe mineri în piața universității. Delegația de minieri, de frunte cu totul Osma, se va deplasa spre piața universității, pe care vrem să o reocupați dumneavoastră. Aici au avut loc scene de o violență ieșită din comun, imagini care aveau să facă în conjurul lumii și să lipească în dreptul României eticheta unei țări dominate de anarhie. Faptul că au venit niște unii cu niște ciomege și au bătut pe alții și că au apărut scutierii cu căștile, s-a dat foc la autobuze și la Ministerul de Interne, nu era ceva care să șocheze o privire a unui occidental. Ei sunt obișnuiți cu așa ceva, au văzut destul. Însă, ceva nou era faptul că ei veniseră chemați cumva de autorități. Și era lansată o anumită parte a populației împotriva altei părți a populației. România era sub lup atunci, era un subiect de știri, erau foarte mulți ziariști, freelancers atunci în țară. Firește, imaginea României s-a degradat. Orice ai fi spus, eu am fost la Paris după aceea, puteam să spun orice, că am ochii albaștri, că sunt român, că Baudelaire. Mi se spunea întotdeauna le mineur. Cum te numești? Codârlă Marian. Cum? Codârlă Marian. Da? Și înveți undeva? Da. Unde? 108. 108, școala 108, da? În ce clasă ești? A 10. Și de unde ai țigările? Le-am cumpărat. De unde? La Străi. La Străi. De la cetățeni străini, da? Cu cât? 30. Cu 30? 35. Și tu le vinde aici cu 50-60 de lei, da? Nu, 40. 40, da? Ca să câștigi și tu un bani. Da? După o jumătate de ani plină de violență și incertitudini, românii descopereau și avantajele democrației, iar cei mai îndrăzneți dintre ei începeau să testeze în stradă cele mai rudimentare forme de capitalism. Intrăm de ce, stimați telespectatori, în domeniul clasic al bișniței, cuvânt care, îmi spunea cineva în glumă, al proveni chipurile de la englezescul business. Eu am fost un pic și prin bulevard și nu mi-e rușine să spun acest lucru. Am vândut țigări, am vândut bilete, am vândut blugi, am făcut un pic de, dacă vreți, negoți. Înțelegeți? Atunci se numea business-ă, în ghilimele așa. La ce preț le-ați cumpărat din Le-am cumpărat la 70 de lei, deci la același preț am rămas cu ele și le dați cu 75? 75 mi-a cerut mie. Și ceva? Da, eu știu, mi-a cerut mie. Unde lucrezi? Haideți că nu și are rostul! Era inevitabil. Asta înseamnă apariția capitalismului. Peste tot se vindea.
toate lucrurile mergeau. Nu conta ce vindeai, lumea venea și cumpăra. Problema era să aduci marfă. Cu cât aveai marfă mai multă și mai diversificată, cu atât vindeai mai mult. Păi vindeam un sac de bani. Da, aveam foarte mulți bani. Mulți bani și pentru momentul acum, dar pentru atunci foarte mulți. Pentru că mergeau lucrurile, v-am spus sincer. Contrabandă. În 90, jumătate din nație, din oamenii mai bine jumătate din oamenii de afaceri, plecau în Turcia sau în alte părți, veneau cu camioane de marfă, luau un pachet de țigări cu 12 lei și îl vindea cu 100 lei în România. Luau o pereche de blugi cu $10 și îl vindea cu 100 și ceva, $200 în România. Asta era business-ul la vremea aceea. Dacă te uitai la vremea aceea pe șoselele patriei, vedeai portbagajele dacilor pline până la refuz, cu marfă de la turci. Eram ministrul finanțelor și Petre Roman era prim-ministru. L-am însoțit într-o vizită în Turcia, unde președinte atunci al Turciei era un economist. Și într-o discuție cu dânsul, zice, dom'le, am remarcat că e această circulație nemaipomenită din România în Turcia, din Turcia în România. Unii aduc rulmenții, vând în Turcia, din Turcia cumpără aur, cumpără mătăsuri. Și m-am gândit, zic, dom'le, ce să fac acum? Să întăresc controlul, să le pun taxe vamale, să... Și am zis, dom'le, lasă-i, dom'le, să facă comerț. Cine se putea opune valul alea uriaș care s-a pornit în România în anii 90? Nimeni, absolut nimeni. Te poți pune în calea unui popor prieten, indiferent cum te cheamă. Se aduceau din Turcia aurul acela, dacă știți, bob de mază, se zicea. Lanțurile acelea și brățările acelea. Și am luat în consignație, puneam adaug 50%. Și după vreun an de zile am avut un control de la Poliția Economică, dat o amendă că n-am voie să vând, n-am știut că n-am voie să vând aur la vremea, că îmi trebuie un aviz de la BNR. Bun, de ce să vă aminti? Am mai vândut vreo câțiva ani de zile fără niciun aviz, cum am vândut anul ăla. Vindeam un kil de aur la 3 zile. În 1989, după Revoluție, 1990, în timpul 1990, noi eram ca un banc de pirania. Ne năpusteam asupra tot ceea ce mișcă. Fără legi, fără taxe, fără impozite, fără nimic. Dar știți că bișnițarii au avut și un rol pozitiv? Pentru că au făcut să circule economic banii. Da. Am făcut cea mai deșteaptă chestie care putea să o facă cineva. Nu m-am mulțumit să deschid o consignație, am deschis 174. Simplu. Nu m-am mulțumit să aduc un portbagaj de Dacia, am adus câte 15-20 de camioane pe zi. Simplu. A fost primul care și-a deschis un butic în Bacău. El era din Roma, de loc. A luat un spațiu central în mijlocul Bacăului, a deschis un butic, Royal Boutique, chiar așa țin minte cum se chema, Royal Boutique, arbitru eleganței în Bacău, era sloganul lui. Când se aducea marfă, era omor la el. Haine, șalvar, papuci, poșete, ceasuri, aur, țigări, orice. Deci era un bazar, practic, acel Royal Boutique. Nu era nimic royal acolo. Am avut un singur lucru în cap, prieten, la vremea aceea. Să fac bani. Nimic altceva. Bișnițarii care aduceau marfă din Turcia n-au fost singurii care au făcut bani la începutul anilor 90. În România comunistă a existat un grup restrâns de oameni care a știut regulile capitalismului, iar după Revoluție a speculat naivitatea și setea de consum a românilor. Unul dintre ei a fost George Pădure, care a deschis primul magazin de electrocasnice din România, GEPA. Noi aveam 40.000 de articole, am făcut un boom aici, o nebunie. Video, televizoare, astea vindeau cel mai mult. Televizoare, frigidere, mașini, tot ceea ce românului i-a lipsit în timpul comunismului. Și a început explozia. A fost o fericire maximă. Erau timpuri în care, evident, să câștigau foarte mulți bani. Domnilor, nu uitați, discutam atunci de ratea profitului de 6.000%. Ca să ne înțelegem despre ce discutăm. Păi ia gândiți-vă dumneavoastră acum să veniți la mine să cumpărați vaza aia cu 100 de euro, să o vindeți cu 6.000 de euro. Vă puneți, nu plăteați impozit pe profit, nu plăteați nimic, luați un profit de 5.900 de euro în buzunar.
La fel ca George Pădure, Viorel Cataram a lucrat în perioada comunistă pentru o firmă privată din Occident. Lucru aproape imposibil fără a avea legături cu securitatea. Am început să trăiesc bine, începând cu 1988, când am devenit angajatul și directorul pentru Europa de Est a firmei Belco. Cumpăram mobilă din Europa de Est și o vindeam în Benelux. Domnul Viorel Cataramă este printre puținii care înainte de 89 lucrau în comerțul exterior. Ei erau singurii care aveau lista clienților din străinătate, a cumpărătorilor. Și a folosit contactele. Așa au făcut cei mai mulți care se aflau în astfel de poziții. Imediat după Revoluție, după ce a ieșit acea lege cu formarea de firme particulare, destul de mulți din întreprinderile de comerț exterior și-au făcut imediat firme particulare și au preluat rețeaua de clienți externi și practic se lucra prin ei acum. Viorel Catarama a fost unul dintre cei care au aplicat această metodă. Imediat după Revoluție a părăsit firma străină Belco și și-a înființat în România propria societate, Elvila. Firma Belco, după 90, a devenit clientul firmei Elvila. Și în loc să cumpere mobilă de la Technoforest, a cumpărat mobilă de la Elvila. Practic, firma fostului ofițer de comerț exterior devenise un intermediar între societățile de stat și companiile străine care importau din România. Pe de o parte, ei făceau contractul extern, deci pe de altă parte, ei făceau contractul intern și aveau putere totală de negociere cu furnizorul intern. Ăla n-avea nicio șansă. Având în vedere că în întreprinderile de comerț exterior lucrau foarte mulți oameni din securitate, ei dețineau pârghiile relațiilor de export-import. Da, ei au fost profitori, e adevărat. Destui foști ofițeri de securitate au devenit într-adevăr oameni de afaceri și care au avut activități, unele dintre ele amenințătoare, într-adevăr, pentru statul român. Eu n-am negat și nu voi nega niciodată că de mine s-au legat anumite etichete în ultimii 25 de ani. O etichetă care ține de apartenența la securitate. Nu neg și chiar dacă neg, nu fac decât să neg evidența. Iliescu a făcut atunci pactul cu securitatea, i-a readus și le-a deschis porțile către lumea afacerilor. Deci nu mi-aduc aminte să fi intrat în contact cu vreun lucrător de securitate. Oi fi intrat, dar fără să știu. Și am aflat ulterior că șeful meu, Dragoș Diaconescu, avea de-a face cu securitatea. Colegi de-ai mei, angajați ai Camerei de Comerț, ai Oficiului Argus. Uite că eu am fost în aia 20, în aia 10, în 2%, în 0,2%, care n-au fost. Începând de la bișnițar și până la ofițer de comerț exterior, primii capitaliști ai României postcomuniste au speculat conjuncturile și au adunat sume uriașe de bani. Atunci s-au pus bazele averilor care le permit acum unor inși să ne scuipe în cap. 30 de ani mai târziu, ei, familia lor, urmașilor, atunci, în 1990. Am câștigat foarte mulți bani. Acceptați-o asta ca atare. Banii în sacoșe, în geantă, unii în sacoșe de 1 leu, alții într-o geantă diplomat, erau multe anomalii. Da, așa a fost viața, a fost frumos, a fost un început. Deci banii sau realizarea de profit sau indicatorii economico-financiari sau planul de afaceri sau bugetul de venituri și cheltuieli erau chestii secundare. Eram tineri, viața era frumoasă. La sfârșitul anului 1990, prietene, aveam un apartament cu 4 camere, în Roman undeva. 3 camere apucasem să le mobilez până în Revoluție. A 4-a cameră, living-ul respectiv, nu mobilasem. La sfârșitul anului 1990 aveam în camera nemobilată 100 de milioane de dolari cash. Am sărbătorit cu soția mea de pe vremea aceea, bând o sticlă de șampanie și făcând dragoste cu 100 de milioane de dolari cash. În ciuda numărului tot mai mare de români care se avântau în lumea micilor afaceri, majoritatea populației rămânea angajată în fabrici și uzine. Însă dorința de a simți beneficiile democrației era la fel de mare. A fost o presiune formidabilă să dăm încă o zi liberă, ca în Occident,
Oamenii munceau mai puțin, producția scădea și ei vreau salarii mai mari. Atunci am spus eu, dom'le, pe nemuncă nu putem trăi. Petre Roman, da, are dreptate. După Revoluție, muncitorii au considerat, domnule, suntem stăpâni în sfârșit. Gata, a fugit dictatura. Și noi în fabrica asta, e fabrica noastră, domnule. Facem ce vrem cu ea. Deci noi am avut luni de zile în care economia, întreprinderile funcționau fiecare de capul ei. Am fost la tractorul Brașov, de exemplu. Și oamenii aveau niște revendicări. Și ei se așteptau ca eu să le spun câteva cuvinte încurajatoare. Și atunci am spus, fraților, știți care e situația? Uite, am să vă spun eu care e situația. Și am să vă spun exact ce am făcut. Zic, am să vă spun care e situația. Și am făcut așa. Asta e situația. Buzunarele goale. România a încheiat anul 1990 cu o scădere de peste 10% a produsului intern brut. Rezervele moștenite de la regimul comunist se epuizau de la o lună la alta, iar măsurile de trecere la economia de piață erau inevitabile. Era nevoie să transformăm economia super centralizată într-o economie liberă, într-o economie privată. Practic, în România trebuia să începi să construiești. Iar pentru a construi, România avea nevoie de investiții străine care să modernizeze fabricile comuniste. Fabrica de autocamioane Roman de la Brașov a fost prima care a avut șansa de a ieși din impasul tranziției. Șansa uzinei de autocamioane din Brașov era ca o mare forță în domeniu, gen Mercedes, gen Volvo, să fi venit, să fi făcut ce a făcut Renault pentru Dacia. A venit în aprilie 1991 la mine președintele director general Werner Niffer al lui Mercedes. Și mi-a spus, domnul prim-ministru, uite, Mercedes nu produce nici autobuze, nici camioane, decât în Germania. Sunt gata să vin să le produc în România. Și ce s-a ales? Să nu vină alții să ne privatizeze pe noi, că știm noi mai bine. Naționalismul, excitarea corzii patriotice are un efect sigur. Așa s-au creat câteva structuri de gândire care n-au mai putut fi dislocate ușor pe urmă. Nu ne vindem țara. Ea durează până în ziua de azi, funcționează treaba asta. Exact strigătul ăla nenorocit a distrus aceste întreprinderi. Nu mai există. Strigătul "Nu ne vindem țara" nu venea direct din piepturile muncitorilor ieșiți în stradă, ci din gândirea unui grup de vechi ideologi comuniști. Cel mai de seamă reprezentant, Alexandru Bărlădeanu, membru al guvernului încă din anii 50, ajuns în 1990 șef al Senatului și sfătuitor al președintelui Ion Iliescu. Era o grupare, hai să zic în termeni politici, marxistă. Adică ei nu aveau încredere în economia de piață, scurt pe doi. E ușor de lansat câte o formulă din aceasta, privatizare imediată. Dar trebuie văzut ce calcule sociale presupune acest lucru. Iliescu a fost, din păcate, foarte influențat de gruparea asta. Și apoi avea și dubiile lui, pentru că totuși a fost produsul acelei epoci și acelui regim și acelui sistem. Problema privatizării și a deschiderii către investitorii străini a produs o ruptură iremediabilă între președintele Iliescu și premierul Roman. La mijlocul anului 1991, devenise tot mai clar că cei doi emanați ai Revoluției nu mai pot continua împreună la conducerea țării. În august 1991 am dat legea privatizării. Bârlădeanu era președintele Senatului din partea FSN. Guvernul Roman era guvernul FSN. În seara în care am dat acest proiect, Bârlădeanu s-a dus la televizor și a făcut praf această lege. Pentru că această lege prevedea deja pașii spre privatizare. La o lună după ce am dat legea privatizării, a venit minerii. Deci... Pe 25 septembrie 1991, peste 10.000 de mineri din Valea Jiului pun stăpânire pe mai multe garnituri de tren și descind în București pentru a cere salarii mai mari și condiții de muncă mai bune. Se va acorda în sumă fixă, fără a se supune impozitării. Eram lângă Miron Cosma când acesta a dat ordinul de atacare a clădirii guvernului. Forțele de ordine care ar fi trebuit să apere clădirea se dau la o parte, iar minerii devastează Palatul Victoria.
În Parlament se anunță demisia premierului Petre Roman. Dintr-o convorbire care am avut-o cu domnul președinte Iliescu, mi-a confirmat că domnul Petre Roman și-a cerut retragere. Primul ministru și-a dat demisia, ceea ce în momentul ăla era o minciună sfruntată, o manevră politică mizerabilă. Să oprească mersul reformei. Chiar l-a oprit. Ce mai încoace și încolo? Chiar l-a oprit. Însă minerii nu erau la curent cu manevrele politice. Aflați în culmea puterii, oamenii lui Miron Cosma au hotărât că dărâmarea guvernului nu este de ajuns. După ce au reușit să dărâme guvernul, un grup mare de mineri, probabil scăpați oarecum de sub control, s-au unit cu bugrăștenii nemulțumiți și s-au dus să asedieze Palatul Cotroceni. Să scape și de Iliescu, dacă se poate, nu doar de Roman. Și acolo, spre deosebire de Guvernul României, care pe atunci nu avea nici măcar un gard, era tăpșan, era deschis, Palatul Cotroceni era un zid înalt. Și atunci au apărut 3 personaje. 2 cu puști și unul care le dădea cartușe, trăgeau cartușe cu alice. Au tras direct în mulțime, au fost raportate câteva cazuri de răniri ușoare, era greu să îi omor totuși de la distanță. Și în 15 minute toată piața a fost evacuată, spațiul ăla. Au fugit toți. După îndepărtarea pericolului, Ion Iliescu s-a așezat la masă cu o parte din delegația minerilor. Pentru a închide acest conflict și această degenerare a acestei manifestări. Miron Cosma a discutat cu președintele României de pe poziții de forță. Dorim confirmarea de către dumneavoastră a câteva dintre noi care sunt, care vi le transmitem acum. În condițiile astea suntem dispuși să ne întoarcem acasă. Demisia primului ministru Petre Roman și a întregului guvern. Când Miron Cosma a ajuns acolo, a semnat un pact, un fel de document cu Ion Iliescu. Ion Iliescu, președintele ales al României, și Miron Cosma, șeful bandiților, că nu pot să zic altfel, nu? Pare rău că trageți ponoasele unui om gâlfat și unui om prea plin de sine. Din momentul acela, toată deschiderea pe care o aveam în Occident a fost blocată. Prima declarație a lui Helmut Kohl a fost: din momentul ăsta am înghețat relațiile cu România. După mineriada din 1991, la conducerea țării vine un guvern de coaliție condus de Teodor Stolojan. Există o perspectivă a tranziției și o asemenea etapă este o etapă undeva între 10, 15, poate chiar 20 de ani. Frontul Salvării Naționale, partidul mamut care preluase puterea la Revoluție, se rupe în două. Aripa reformatoare condusă de Petre Roman păstrează numele FSN, în timp ce aripa conservatoare grupată în jurul lui Ion Iliescu înființează un nou partid, FDSN. În toamna lui 1992 sunt programate noi alegeri și Ion Iliescu pornește ca favorit în fața lui Emil Constantinescu. Pe 1 octombrie, fix între cele două tururi de scrutin, Michael Jackson ajunge la București. Românii se dovedesc pro-occidentali în preferințele muzicale, dar nu și în alegeri. Pe 11 octombrie 1992, Ion Iliescu câștigă încă un mandat de președinte. Cel mai rău lucru care i s-a întâmplat României în acei ani a fost victoria lui Ion Iliescu în alegerile din 1992. Asta a fost. Deci dacă ar fi câștigat Emil Constantinescu în 1992 și Convenția Democratică, câștigam pur și simplu, România câștiga 4 ani. Ei au fost anii în care am pierdut toate trenurile. Au fost ani în care România l-a avut prim-ministru pe Nicolae Văcăroiu, un economist de pluton care lucrase 20 de ani în Comitetul de Stat al Planificării Comuniste. Sigur că alegerea mea ca prim-ministru m-a luat în surprindere. Păi Iliescu nu l-am cunoscut personal până atunci. Probabil a zis, situația e atât de grea încât trebuie să punem un om care cunoaște bine economia și ne poate salva să trecem iarna. Guvernul Văcăroiu a trecut prin Parlament susținut de așa numitul Patrulater Roșu, un bloc politic format din partide precum PUNR-ul lui Gheorghe Funar,
PRM-ul lui Vadim Tudor și PSM-ul lui Ilie Verdeț, fost prim-ministru în epoca ceaușistă. Toate își aveau sorgintea în Partidul Comunist. Asta a fost. Revenirea la o modalitate de a administra economia în mod centralizat. Menținerea economiei centralizate însemna, de fapt, menținerea unei industrii aflate într-o stare avansată de degradare. Însă nimeni din conducerea statului nu voia să accepte această realitate. Cum să închizi o fabrică? Nu se poate, domnule. Trebuie să să aducem îmbunătățiri. Păi n-am puteai să aduci îmbunătățiri. De ce? Din nou un lucru care era adevărat, de care s-a speriat Roman, când a spus că industria românească este un morman de fiare vechi. Da, era uzată moral. Știți, noi am moștenit o fântână fără apă, plus minciuna că în fântână este apă. Pentru că Ceaușescu stopase toate importurile tehnologice. România era unul din primii producători mondiali de industrie de utilaj petrolier din lume. Unde am pierdut contactul cu plutonul? În momentul în care s-a produs simbioza dintre electronică și industria de utilaj petrolier. Noi am rămas mai departe pe manevrare cu mâna, în timp ce în vest s-a produs această simbioză și noi în momentul ăla am început să pierdem. Veniți? Aveți grijă. Condițiile noastre de muncă, dacă zic că și compar cu anul 1900, cred că nu exagerez. Poate mai rău. Pentru că dacă discutăm, nu iau în speță deci cu 30 de ani în urmă, utilajele erau aceleași ca acum 30 de ani, dar îmbătrânite cu 30 de ani. Nu știu dacă m-am făcut destul de bine înțeles sau de explicit. Eu lucram la FEA, asta era fabrica de elemente pentru automatizări, era în platforma Pipera. Aia fusese o fabrică făcută de japonezi în anii 70, super modernă la momentul respectiv. Eu lucram într-un atelier care se chema Surse. Noi făceam pe vremea aceea niște surse stabilizate de tensiune pentru calculatoarele vremii. Când erau japonezii, atelierul făcea 25 de surse pe lună, dintre care mergeau 25. După ce au plecat japonezii și spre sfârșitul anilor 80, când eram în 89, atelierul făcea 100 de surse pe lună, din care mergeau 2-3. Deci, fenomenul ăsta descrie întreaga economie socialistă. Producție doar de dragul producției a unor echipamente, scule, orice, care, în cel mai bun caz, nu erau cerute de nimeni. Și în cazul obișnuit, pur și simplu nu funcționau. Foarte, foarte multe produse în România, costul de producție era mai mare decât valoarea pe piață. Ele au fost gândite să fie, de exemplu, exportate, dar nu le exportai în Franța sau în Germania. Le exportai în sistemul CAIR. Noi dădeam rulmenți polonezilor, polonezii ne dădeau brichete, de exemplu, deși poate nu aveam nevoie de ele. Și ăsta era sistemul CAIR. Aceste lucruri nu au mai funcționat după ce întregul sistem socialist a căzut. CAIR nu mai exista, rușii nu mai cumpărau, de ce să mai cumpere? Celelalte țări erau deja în curs de democratizare. Evident că un asemenea sistem nu avea cum să țină la infinit, câtă vreme el era gândit nu să producă bunuri, ci să producă joburi. Asta a fost pansamentul pe care l-a pus socialismul pe aceste țări. Impresia că ai job și nu mai ai probleme. Vreme de 4 ani, marea preocupare a lui Ion Iliescu și a guvernării Văcăroiu a fost să păstreze acest pansament care întreținea o mare iluzie, siguranța locului de muncă. Sigur că asta era ideea fundamentală, să nu super muncitorii. Așa a gândit Iliescu la vremea respectivă, dar câtă vreme nu era cineva care să cumpere acea marfă, banii veneau de la bugetul de stat sau Dumnezeu știe de unde aduceau ei bani, câtă vreme banii în întreprindere nu veneau pe calea firească. Vinzi o marfă și ți intră banii. Bineînțeles, s-au subvenționat întreprinderi în pierdere, punct. Dar nu una, multe, dintre cele mai mari. Intrau muncitori în fabrică de pomană. Asta era, că lumea avea impresia, uite, ne ducem, muncim și producem. Se producea pe stoc. Ieșeau produse finite, dar nu le cumpăra nimeni. Lucrurile n-au stat așa. Eu n-am produs nimic pe stoc. Când faci și declanșezi un proces
Nu-l faci peste noapte, închizi fabricile. Și am închis fabricile, am dat afară 2 milioane de oameni. Cu ce hrănești populația dacă nu produce nimic? În acei ani, guvernul Văcăroiu a ales să stimuleze o producție care cu greu putea fi convertită în profit. De cele mai multe ori de o calitate îndoielnică, marfa produsă în fabricile românești mai avea un handicap. Chiar și atunci când era competitivă, rămânea în depozite pentru că nu avea cine să o vândă. Era un alt mit, o altă barieră mentală care trebuia depășită. Producție, vânzare. Noi aveam ingineri buni și atâta tot, de producție. Noi nu aveam oameni de marketing, nu aveam oameni de investiții, nu aveam economiști de analiză sectorială, nu aveam așa ceva. Vă dați seama ce răsturnare mentală era să accepți ideea că vânzarea e mai importantă decât producția? Pentru că, de fapt, asta este ideea capitalistă, revoluționară. Nu, domne, eu vin, vânzător, vin la tine, producător, tu nu produci ce vrei tu, producătorule, produci ce spun eu. Eu vin și spun, nu mai faci sandale, de alea că nu se vând. O să-mi faci șlapi roșii, ăștia să vând. Așa ceva, în 1990, să accepți ideea că vânzătorii sunt mai importanți decât cei care trag la strung, care produc, care interacționează cu materia. Așa ceva, vă dați seama, puteai să fii luat la bătaie. Da? N-au dorit conducătorii de atunci în niciun moment să ia în piept aceste bariere, le-au lăsat acolo pentru a rămâne ei la putere. Să nu uităm situația grea socială pe care o avem. Să facem această tranziție brusc, sacrificând condițiile de viață ale oamenilor, apelând la curbe de sacrificiu, ca să spunem așa, pentru o mare parte a oamenilor, e o treabă asupra căreia trebuie să gândim cu foarte multă atenție, cu foarte mare responsabilitate. Încercarea lui Iliescu și a regimului său, Văcăroiu, după aceea faimoasa stagnare a lui Văcăroiu, de a menține în funcțiune acești dinozauri, a costat poporul român enorm. N-a fost absolut nicio stagnare, totul se făcea așa cum scrie la carte. Lucrurile se derulează în condiții, spunem noi, bune. Guvernul nu face altceva decât în baza programului pus de acord, programul de guvernare. Și, bineînțeles, în rest, hai să spunem probleme. În rest, România rămânea o țară tristă și cenușie, condusă fără nicio strategie și ocolită de investitorii străini. Nu uitați că ani de zile investitorii străini stăteau cu, se zice, cu arma la picior, adică România era tot timpul un steguleț roșu. Ce zice steagul roșu? Păi vin minerii din când în când și vă zvântă în bătaie, da? Există încă foarte multă reținere din partea investitorilor străini din diferite motive. Vă rog să-mi permiteți să nu le extind, să le prezint aici în fața dumneavoastră. Cred că cunoașteți și le-ați dezbătut mai bine decât mine. Ce să caute aici? Ca să negocieze cu cine? Cu Neanicu Văcăroiu și cu Florin Georgescu? Păi care stăteau, uite așa stăteau, pe fabrica românească să apărăm capitalul nostru românesc cu pieptul. Toți în afara țării ne trimiteau experți pe aici, fel de fel, cu tare și chiar ne învățau ce legislație să creăm. M-ați înțeles? Nu făceau neapărat din ideea de a ridica România pe culm, să fiu serioși. Gândul lor era cum să reușească să transforme România într-o piață de desfacere. Cai de curse, jockey, hipodrom. Imagini devenite de curând familiare ialomițenilor. În timp ce investitorii străini erau ținuți departe de capitalul românesc, vișnițarii primilor ani de tranziție treceau la următorul nivel și pozau în mari oameni de afaceri. Ele există datorită cunoscutei societăți Hermes din Slobozia, care, prin patronul ei, domnul Ilie Alexandru, s-a apropiat cu înțelegere, cu pasiune, de acest prinț al câmpiei, calul. Ilie Alexandru a mizat pe fascinația asta a oamenilor față de Occident, față de tot ce fuseseră lipsiți în anii ăia. Sunt reunite în aceste imagini dorința societății Hermes de a face ceva deosebit, ceva nemai văzut. Aceștia toți erau niște hoți.
Ilie Alexandru și-a făcut tot ce a făcut pe acolo, a făcut cu bani luați de la Bancorex, pe care n-avea nici gând să-i mai dea înapoi. Și a luat nu știu câte milioane de dolari, n-a mai dat niciun sfanț înapoi. Așa a fost devalizată cea mai mare bancă românească a vremii. Bancorex era de fapt Banca Română de Comerț Exterior, prin care se derulau toate operațiunile externe ale statului comunist. În anii 90 a avut pierderi de peste 2 miliarde de dolari din cauza creditelor luate de diverse personaje cu legături în structurile statului. Când li se punea întrebarea, păi bine domne, nu dați banii cu tare, intra, trebuie să fiți arestat. El ce spunea? Dau de lucru la oameni. Toți spuneau, dau de lucru la oameni. Mie mi se pare un singur lucru important, că ce am făcut în această țară, că miile de locuri de muncă pe care le-am făcut nu sunt în favoarea mea. Știți ce se întâmplă? Problema până la urmă nu este că ai dat un tun. Problema e dacă după ce ai dat tunul, reușești să menții în viața afacerea sau să o dezvolți. Că până la urmă pentru statul român important este ca o afacere să funcționeze, să plătească salarii, taxe și impozite. Regimul Iliescu a încurajat ascensiunea acestor milionari de carton. Le-a permis să falimenteze bănci, le-a facilitat privatizări frauduloase și le-a dat legi preferențiale. Pe vremea aia se făceau legi direcționate. Ordonanțe de guvern de 2-3 luni pentru un om sau pentru 10 oameni. Așa s-au băgat accizele de 72% la televizoare. Eu le plăteam, dar asta însemna prețul meu dublu. Copos vindea la jumătate de preț. Ce să fac? Nu puteam să mă bat cu el. Legea spunea că televizoarele prevăzute cu sistem de telecomandă infraroșie. Copos îi scotea telecomanda și o vindea, zice, pentru telecomandă vă duceți în gangul de alături. A fost foarte, foarte mult ajutat el. E adevărat că până legislația creată am dus o luptă întreagă pentru dezvoltarea capitalului autohton, pentru a nu deveni colonie, cum suntem astăzi. Mi-aduc aminte foarte bine că au fost câteva hotărâri de guvern cu scutire de taxe vamale pe 24 de ore. Pur și simplu se scutește de la importul de rulmenți între 27 și 28 august. Apărea în monitorul oficial hotărârea de guvern, rulmenții erau debarcați din vapor în camioane și gata, scăpai de taxele vamale. Și după aia reveneau, deci era doar pentru 24 de ore. Cât era nevoie ca acel prieten al premierului să-și rezolve problema. Populația nici nu afla de aceste chestii. Ele se făceau și atât. Oamenii își luau banii sau își împărțeau banii și populația nu afla nimic. Știam că singura metodă pentru a-mi dezvolta firma era investiția. M-am hotărât să investesc în transportul, fapt pentru care am cumpărat 5 capuri de tractare de la uzina de autocamioane Brașov. Și cum norocul surude acelor îndrăzneți, a doua zi după ce eu am cumpărat aceste capuri de tractare, prețul lor s-a triplat. Problema a apărut atunci când acești oameni au vrut să aibă și influență politică și să cumuleze cele două aspecte. Și aici a fost traseul ilustrativ al lui Dumitru Sechelariu, care în 96 a devenit primar și din poziția de primar a început să-și servească fără pic de jenă propriile interese economice. Cazul lui Dumitru Sechelariu, ajuns din om de afaceri membru PDSR și primar de oraș, nu era o excepție, ci o regulă care avea să definească politica din România în următoarele decenii. Îmbogățiții tranziției au pătruns în toate partidele. Eu, în anii 90, m-am dus la Radu Câmpeanu și i-am spus că eu, cetățeanul Viorel Cataram, îmi place teoriile pe care le aduce în dezbaterea opiniei publice și vreau să-i sprijin financiar Partidul Național Liberal, fără să mă implic în politică, numai să-l sprijin. Sprijinind financiar partidul, Viorel Cataram a ajuns la un moment dat chiar vicepreședintele PNL și membru în guvern. Păi nicio lege nu mă împiedica atunci să fiu și ministru, și director general, și proprietar de firmă. În paralel. Legătura directă dintre politică și afaceri devenea o normalitate. Eu m-am înscris în PDSR, chiar dacă mă credeam un mic om de afaceri, chiar dacă și simțeam și îmi doream să devin un om de afaceri mai mare, nu vedeam niciun impediment în a merge lucrurile paralel. Nu vedeam. Era o altă stare de spirit. Nu mă interesa decât
cât câștig eu. Și nu cred că pierdea cineva. Cine pierde? În noua Românie oligarhică, formată din politicieni și afaceriști, pierdeau milioanele de români ținuți captivi în industria falimentară a anilor 90. Doza de iluzie aplicată populației începea să se risipească. Toate semnele arătau o țară intrată în colaps. Copii abandonați pe străzi, inflație amețitoare, greve interminabile. Ne doare că în lumina sa pământul ține o lume rea. Pentru tot mai mulți români, singura grijă era supraviețuirea. Din pensia mea pot să cumpăr 4 kg de salam. Atât. Atât. Și nu știu dacă mi-ajunge. Ba da, mi-ajunge. Mi-ajunge și mai trebuie să plătesc gazul metan, lumina și electricitatea. Unii erau încrâncenați, temător. Pe mine nu m-a înjurat nimeni în perioada aia și mă duceam la toate manifestările posibile. Mă duc aminte, era greve peste greve peste greve și o inflație 290 sau ceva la sută. Era incredibil. Erau vremuri foarte grele pentru români. Cumplită a fost, da, cumplită și cu multe pierderi colaterale în rândul oamenilor simpli. Și în 95, ceea ce în 90, de exemplu, puteai să-ți iei o mașină, în 95 mai puteai să-ți iei o motocicletă, de exemplu. Și mulți oameni și-au pierdut economiile, neștiind ce este inflația, neînțelegând mecanismele economice, și-au pierdut economii de o viață exact în acest mod. Pe lângă inflație, economiile românilor erau pândite și de alte pericole ale tranziției. Jocurile piramidale, în frunte cu celebrul Caritas, au păgubit sute de mii de oameni care au crezut în formula miraculoasă a îmbogățirii rapide. Depui 1 milion, aștepți câteva săptămâni și ridici 8 milioane. La vârsta mea de 86 de ani, intrat în 87, nu m-a dat bani afară. Câți bani ați dat aici? Păi câți bani? Am vreo 2 milioane. Această combinație de naivitate, deznădejde și sărăcie care a dominat România acelor ani își atingea apogeul pe ulițele satelor din toată țara. Desființarea CAP-urilor îi adusese pe țărani într-o situație dificilă. Primiseră înapoi pământurile, dar neavând utilaje cu care să le lucreze, se întorseseră cu 100 de ani în urmă. Cu ce lucrați acum pământul? Aveți unelte? N-avem, mamă, cu sapa, uitați. N-avem nici tractor, nici cal, nici căruță, nici nimic n-avem. Uite așa ne amărâm cu sapa toată vara, maică. Când ați vândut pământul? Am dat un pământ de pământ. Cât ați luat pe el? Pe 2 milioane jumătate. Banii s-au devalorizat. Ce veți face în continuare? Vindem în continuare. Lângă vintiți de proprietate, vindem în continuare. Altceva n-avem altă posibilitate. După ce munciseră toată viața în gospodăriile colective ale statului comunist, țăranii se treziseră acum cu niște pensii de mizerie. Sunt oameni mulți care mi-e rușine să mă duc cu pensia la ei. Mi-e milă de ei care, dacă era la un servici, că mă duc cu pensii și la pensionari ăștia, care are de la servici are bani mai mulți, 40-50 de mii. Ei, când mă duc la ăla cu 4 mii, parcă mi-e și dandoasele să număr 4 mii, că sunt obișnuită să număr de la 30-40 de mii în sus, ca la pensionarii ceilalți. Și când mă duc la ăla cu 4 mii, parcă mi-e și greu așa să-i dau 4 mii de lei, mă. Statul român părea să-i fie abandonat pe acești oameni. Doar câte un parlamentar le mai scria din când în când poezii. Cerere. Am voie și noi, dacă se poate, să-i rugăm pe ai noștri noi stăpâni să ne dea eventual în rate pensia de 4 poli jumate, pensia țăranilor români. Ne-ați luat pământul pe furate, ne-ați legat de glezne și de mâini, CAP-uri sărăcite toate, tot ce-am dat pe totdeauna datie viețile țăranilor români. N-avem pâine, lemne și bucate, iar flămânzi și goi ca niște câini. Țineți minte, oameni lăcate. Mr. President, distinguished representatives, the spectacular evolutions in the area of Eastern Europe and the firm determination of Romania
to have a market-oriented economy need the support of industrialized countries. După 5 ani în care economia intrase în colaps, iar oamenii ajunseseră la limita supraviețuirii, conducătorii României post-revoluționare se vedeau nevoiți să accepte eșecul democrației originale. Cei care îi îndemnaseră pe români să nu-și vândă țara, le spuneau acum că singura soluție este îndreptarea către Occident. Bă băieți, Carpatul, Dunărea, cu tare, noi românii facem aici, noi de noi, uite că nu merge. Trebuie să lucrăm cu Europa, cu astea. Dom'le, mergem către Uniunea Europeană. Haideți să facem o declarație în sensul ăsta. Pe 21 iunie 1995, reprezentanții tuturor partidelor politice, ai sindicatelor, ai Academiei și ai Bisericii participau la semnarea declarației de la Znagov, un document care aduna toate energiile țării în jurul unui obiectiv pentru următorul deceniu: aderarea României la Uniunea Europeană. Începem? Faceți semn, da? Cred că momentul de azi este un moment politic important. Este vorba de exprimarea voinței neechivoce la nivelul partidelor parlamentare de a accepta ca obiectiv major integrarea în structurile europene. Este un pas bun care s-a făcut, necesar. Întotdeauna Partidul România Mare a considerat că România este în Europa încă înainte de nașterea Europei. Crezi că îi apucase europenismul? Crezi că aveau în cap valorile occidentale? Credeți că doreau reguli economice ca acelea din Occident? Nu! În momentul ăla, marea prietenă, Uniunea Sovietică, se destrămase. Deci atunci nu prea aveai către ce să te orientezi, iar singur nu funcționai. Practic, cei care dețineau puterea se uitau la situația globală și spuneau: ok, trebuie să mergem pe ruta asta, altfel ajungem în locul lui Ceaușescu, adică iarăși, fără mâncare, probleme economice foarte grave și totul se prăbușește din nou. Gestul de la Znagov însemna despărțirea, de fapt, de democrația originală, care, de fapt, era mascarea unei combinații de democrație cu dictatură. Suferințele au trecut, totul e ca viitorul să asigure pentru țară ceva bine. Acolo, restul nu mai are importanță. Tot în 1995, la câteva luni după declarația de la Znagov, avea loc un alt moment care dovedea că românii încep să înțeleagă greșelile trecutului. S-a produs un fenomen inexplicabil. Uneori se întâmplă și așa ceva. Coada enormă la catafalcul lui Corneliu Coposu. Un soi de revelație. Parcă s-au dus acolo ca să îi spună: iartă-ne. Ăsta era sentimentul, iartă-ne. Mare parte din democrația românească. E păcat, e mare păcat. Pentru noi și pentru voi în mod special. Era un exemplu de caracter pe care e foarte greu să-l mai dea cineva după 50 de ani de contorsiuni și de nefericire. Corneliu Coposu, omul pe care mii de bucureșteni încercaseră să-l linșeze în 1990, devenise post-mortem simbolul moralității în politica românească. Sunt un frate tânăr care crede în dreptate, am ochi negri, dar am mâinile curate. În atmosfera de dezamăgire care se instalase peste România acelor ani, oamenii au căutat o speranță care să-i poarte mai departe. Opoziția politică, societatea civilă și o parte tot mai mare a populației au început să creadă într-un cuvânt care pentru multă vreme păruse de neacceptat: schimbarea. Trebuie să punem degetul pe rană. Trebuie să aflăm unde s-a greșit, dar și cine a greșit. Că banul și puterea sunt pericole morale, circul vieții ne-a impus salturi mortale. Omul în jurul căruia s-au adunat toate aceste energii a fost Emil Constantinescu, un profesor universitar care urma să candideze la alegerile din 1996 împotriva lui Ion Iliescu. În 96 s-a schimbat faptul că am reușit să construim această alianță de partide și asociații care era un ideal. Îl sprijin și îl sprijinim pe domnul Emil Constantinescu. Nu cred că Iliescu își imagina că se ajunge la situația asta, dar în momentul când eu am semnat un acord cu Emil Constantinescu și am făcut campanie pentru Emil Constantinescu, a înțeles că nu mai e cale.
cumva Ion Iliescu nu mai ținea cu tot din adinsul să câștige și acele alegeri. Parcă, nu știu, nu mai voia. Înțeleg preocupările, nemulțumirea, dezamăgirea multor oameni în legătură cu situația economică încă grea prin care trece economia națională. Dar trebuie să înțelegem această situație într-o conjunctură dată. În 1989 s-a produs prăbușirea unui sistem care n-a mai rezistat, atât în România cât și în toată această zonă de Europa. Circula printre pesediști ideea, bă, noi nu putem să închidem fabrici, că nu putem. Noi suntem partidul comunist, suntem partidul clasei muncitoare, noi nu putem să închidem fabrici. Hai să-i lăsăm pe ăștia la putere cât or sta niște ani, să se compromită ei, că lumea o să înjure pe ei, da? Și să închidă ei fabricile, să nu le închidem. Alternanța la putere a fost încurajată inclusiv de șeful Serviciului Român de Informații. Unul dintre stâlpii regimului Iliescu, Virgil Măgureanu, a anunțat atunci că va vota schimbarea. Eram în măsură să știu dacă acest lucru trebuie să se întâmple sau nu, adică schimbarea. Eram în măsură și am făcut. Schimbarea s-a produs în noiembrie 1996. Era un moment în care tot mai mulți români deveneau conștienți că țara are nevoie de o conducere nouă. Deci îl voi vota pe Emil Constantinescu. Îl votez pe Emil Constantinescu. Eu l-am votat și îl voi vota în continuare pe domnul Emil Constantinescu, pentru că am încredere în dumnealui. După deschiderea urnelor, Ion Iliescu a fost nevoit să-și recunoască înfrângerea. Să-și îndeplinească angajamentele și promisiunile. Când s-au anunțat rezultatele, lumea a ieșit în stradă. Dumnezeu pentru noi! Dumnezeu a înviat pentru noi! Dumnezeu zice de acolo! Deci asta a fost un moment de cotitură, pentru că a fost prima dată în istoria României când un șef de stat s-a schimbat prin vot. Am fost anunțat că s-a strâns lumea în piața universității. În mod spontan, nu era nimeni, nu chemase acolo. Am venit pe jos, am ocolit ca să nu fac față valului entuziastic al mulțimii. Am intrat la balcon. Nu aveam un discurs pregătit. Suntem cu toții din nou aici pentru a spune că România va deveni țara prosperă, demnă și liberă pe care ne-am dorit-o cu toții. Că împreună vom dovedi că suntem capabili să reconstruim această țară. Și tot timpul ăsta am simțit un fior. Mi-am dat seama că acești oameni aveau o speranță nemăsurată. La scurt timp a venit iarna și speranțele românilor s-au lovit de realitate. Prețul gazului metan s-a mărit de 4 ori, iar cel al benzinei s-a dublat. Și în timp ce oamenii intrau în panică, noul premier le promitea că totul o să fie bine. Trecerea la o altă stare de fapt internă, bunăstarea populației, racordarea României la sistemul mondial al circulației. Convenția Democrată câștigase alegerile cu promisiunea de a aduce în instituțiile publice un număr de 15.000 de specialiști capabili să reformeze statul din temelii. Numai că la momentul formării guvernului a avut dificultăți în a identifica un singur specialist capabil să fie prim-ministru.
Așa a ajuns în fruntea guvernului Victor Ciorbea, un fost lider sindical luat din fotoliul de primar al capitalei pe care tocmai îl câștigase. Convenția CDR-ul nu a avut oameni pregătiți, adevărat. Dacă n-au fost în stare să dea un prim-ministru, au trebuit să-l ia pe Ciorbea, care oricum nu era cel mai potrivit pentru treaba asta. Deci aici e adevărat. Oamenii au sperat foarte mult atunci și au crezut în promisiunile acelor partide. 15.000 de specialiști. Avem 15.000 de specialiști pregătiți. Unii din media au început să glumească pe urmă săptămâni întregi că ăștia sunt Ciorbea și așa mai departe. Ideea celor 15.000 de specialiști am pus-o în mod spontan și ea a fost reală. În toate județele României au avut acces persoane care reprezentau partidele istorice. Deci a fost la nivelul întregii țări o schimbare. Când mi-aduc aminte cine era lider la PNSCT la Bacău, domnul Corniță, care fusese deținut politic, un om bătrânel de treabă și un om de bun simț, dar clar fără anvergură. Cum să vă spun, atunci cred că a fost o distracție enormă în toate instituțiile, ministerele. Se tăvăleau de râs, spuneau, vai, săracul ăsta, las că-l aranjăm noi. Nu pot să uit, de exemplu, Ion Diaconescu, care este o stea a țărănismului, a spus o prostie care atunci m-a șocat cât de mult acești oameni trăiau în trecut. A spus așa: vrem să schimbăm denumirea din guvern în Consiliul de Miniștri, că așa era pe vremea noastră, adică în anii 30. Și după aia s-a atras atenția, n-ai cum, că în Constituție scrie guvern. Asta era prioritatea. Marile probleme ale guvernării CDR au apărut însă abia atunci când s-au văzut nevoiți să adopte măsurile nepopulare pe care regimul Iliescu le tot amânase. Iar asta însemna, în primul rând, închiderea întreprinderilor de stat falimentare. Se știa în bună măsură că situația economico-financiară este foarte gravă și se știa că trebuie să luăm măsuri, unele dramatice. Deci reforme structurale care să vizeze marile întreprinderi energofage care aveau pierderi uriașe, regiile autonome, nu se făcuseră deloc. Când guvernul Ciorbea a încercat să închidă primele 15 întreprinderi, atunci au ieșit în stradă muncitorii. Nu se poate! Este o realitate că am avut aproape zilnic proteste, mitinguri, marșuri, greve. Victor Ciorbea a demisionat astăzi, după ce în ultimele luni a fost tot mai contestat de partenerii săi din coaliție. Nu am întârziat nici reforma, nici privatizarea, ci le-am început cu începutul. Cel care a dat tonul a fost ministrul transporturilor Traian Băsescu. Acesta l-a acuzat într-un interviu acordat unui ziar central pe Victor Ciorbea că nu este destul de competent pentru a aplica o reformă dură, exactă și rapidă. În afara acestor probleme au apărut și manifestațiile de stradă care îi cereau premierului să demisioneze. Țipau cu toții, stânga, dreapta, toate televiziunile, radiouri și așa mai departe, Ciorbea e de vină, Ciorbea. Poate am încercat înainte de vreme să fiu un alt fel de prim-ministru. Așa a fost să fie. La numai un an de la câștigarea alegerilor, țărăniștii se vedeau din nou în mare dificultate. Aveau nevoie de încă un specialist pe care să-l numească prim-ministru. S-a oprit asupra lui Radu Vasile, un profesor universitar care prefera să glumească atunci când îi se cerau previziuni despre succesul reformei. Deci, în august va fi o eclipsă de mari proporții și noi sperăm și o prognozez că e pe 11 august. Hai mai lasă-mă cu întrebări. Era absolut incompetent. Un om de treabă absolut incompetent. Deci el preda ceva pe la ASE, istoria economiei. Habar n-avea. Și eu cred că da. Să-l odihnească Dumnezeu, dar și eu cred că da. Dom'le, omul era un om de treabă, țărănist și el, da? Opoziție, da? Anticomunism. Veniseră oamenii cinstiți, da? Mă duceam la el, de pildă, să fac un interviu cu el, că erau probleme grave cu economia, nu știu, și omul juca șah, Dumnezeu să-l odihnească, juca șah pe calculator, în birou, la guvern,
Și eu zic, tu nu, am așa cu tare. Stai puțin, zice, că am aici o chestie acolo și juca așa cu lui înainte. E adevărat. Dar nu juca șah, ci jocuri. Omul habar n-avea de economie. România era în criză economică, eu i-am pus toți parametrii definitorii ai crizei economice, luând tot ce se întâmpla cu cifre în economia românească, și el nu refuza să recunoască chestia asta. Nu, domne, zice că nu e așa de fapt. În acest context, se cuvine să arătăm că încetinirea reformelor, începând din a doua parte a anului 97, a avut ca efect scăderea ratingului de țară de către societățile Moody's și Standard & Poor's. Atunci, România s-a dus până în pragul incapacității de plată. Sub Radu Vasile, pentru că nu era prost guvernată, era neguvernată. A fost un moment critic ăla, s-a ajuns la mineriada din 99 pe fondul ăsta al dezamăgirii populației. Fraților, răbdarea noastră a ajuns la margini. În ianuarie 1999, hotărât să ceară salarii mai mari și stoparea programului de închidere a minelor nerentabile, 15.000 de mineri au plecat din nou spre București, cu Miron Cosma în frunte. La Costești, în județul Vâlcea, au fost întâmpinați de trupele de jandarmi. Superior numeric, minerii au spart barajul forțelor de ordine și au luat sute de prizonieri, inclusiv pe prefectul județului Vâlcea. Președintele țării a instaurat starea de urgență, iar în București s-a organizat un marș împotriva acțiunii minerilor și pentru apărarea democrației. Țara era în pragul războiului civil. Dacă violențele minerilor vor continua, România nu va mai avea în față niciun viitor. Doamne ziului! Dacă răspunsul vă mulțumește, da sau nu? Dom'le, să știți că în momentul ăla era urât Emil Constantinescu. Oamenii ăștia aflați la guvernare erau detestați, urâți de marea majoritate a populației. Pe asta s-a bazat Miron Cosma când a aruncat minerii spre București, firește, în înțelegere cu PRM-ul lui Vadin Tudor, în înțelegere cu PSD-știi. Din partea grupului parlamentar PRM, senatorul Corneliu Vadim Tudor. Dacă în 1989 a fost o revoluție anticomunistă, în 1999 avem de-a face cu o revoluție antimafiotă. Cu minerii înaintând spre București, premierul Radu Vasile a fost nevoit să cedeze și a mers să încheie pace cu oamenii lui Miron Cosma. Bună ziua! Acum 5-6 minute au început discuțiile dintre delegația guvernamentală condusă de primul ministru Radu Vasile și liderii minerilor la Mănăstirea Cozia. Prim-ministrul României capitula practic în fața unei grupări care subminase autoritatea statului și îi accepta toate revendicările. Minele n-au mai fost închise și au continuat să funcționeze în pierdere mulți ani de atunci înainte. Acum, întorcându-se spre vest, România se întoarce către sine. România își regăsește identitatea. În ciuda uriașelor probleme interne, guvernarea CDR și mandatul lui Emil Constantinescu au rămas totuși în istorie și cu o parte pozitivă. După alegerile din 1996, politica externă a României a urmărit cu consecvență două obiective principale: integrarea în NATO și în Uniunea Europeană. We are sure that Romania could meet the criteria for NATO membership. I applaud Romania's aspiration to join NATO. And my fellow citizens have now invested their hopes in one day joining and expanding NATO. I come to Romania because of all that we must do together to achieve your destiny in the family of freedom. Era, cum să zic, veniseră americanii, în sfârșit. Și cred că era Pro-TV, facea să ne uităm spre vest în fiecare seară. Și ideea era vreme NATO, că a venit și Clinton și a vorbit, stay the course. Și noi, adică vrem să intrăm în NATO și face orice NATO. And I say to you today, stay the course and Romania will cross that milestone.
Let's do it together! Numai împreună putem reuși! România voia în NATO, dar NATO ne răspundea că nu suntem pregătiți. În 1997, la summitul de la Madrid, ni s-a transmis că mai avem multe progrese de făcut, iar cel mai important era reformarea armatei. We have a lot of things to upgrade to the way of the Western militaries. So it's difficult, but we are capable to deal with this process. Chiar și așa, istoria a fost de partea noastră. Dragi compatrioți, împreună cu Guvernul României și cu întreaga opinie publică din țară, urmăresc cu toată atenția și cu firească îngrijorare evoluția evenimentelor legate de conflictul din Kosovo. În 1999 a izbucnit războiul din Kosovo și NATO a ajuns la mâna României, așa înapoiată cum era. Avioanele alianței aveau nevoie de acordul statului român pentru a tranzita spațiul aerian către fosta Iugoslavie. Ar trebui să trec în Parlament hotărârea de a acorda survolul pentru NATO, de fapt pentru Statele Unite ale Americii. Emil Constantinescu a făcut acest lucru împotriva curentului popular din România care era pro-Serbia și pentru asta, în toamna anului 1999, a venit la București Tony Blair, și atunci i-a spus: Tony, îți mulțumesc că ai venit, e important pentru NATO, dar noi în România mai avem un proverb. Dacă cineva îți dă un deget, tu cere mâna toată. Și acum, cu NATO ne-am lămurit, zic, nu mai e problema numai asta pentru noi. Problema noastră cheie este integrarea în Uniunea Europeană. Deci mi-a zis, ok. The solidarity you have shown, the proof of your steadfastness as an ally you have given, will bring its reward. Romania will be part of the family of Europe again. În Uniunea Europeană am intrat pe baza morților din Iugoslavia. Până atunci, să canonise Iliescu cu Mitterrand, să mai ducea și el pe la socialiști de-ai lui pe care îi știa, nu ne băga nimeni în seamă. Nici gând n-aveam. Mai rău decât cu NATO eram, cu Uniunea Europeană. La Uniunea Europeană nu ne susținea nimeni. Absolut nimeni. Și a venit Tony Blair și într-o săptămână România a fost pusă pe parcursul de intrare în Uniunea Europeană. Asta este istoria reală. Ce s-a întâmplat. Nu ne-a luat cineva în Uniunea Europeană că eram noi frumoși lăptoși de vreme acasă și am avut niște mari politicieni care ne-au băgat acolo. Mi-am vândut apartamentul și am depus numai pentru 3 luni și exact acum trebuia să-i scot. Și când a trebuit să-i scot, s-a produs arababura asta. La începutul anului 2000, România era zguduită de încă un cutremur social și economic, prăbușirea Fondului Național de Investiții. Băiatul meu a vândut și mașină buceagă, a vândut și remorcă, a vândut și vaca și vița, că să-și ia cel mâine pe mine un tractor să rănească și i-am pus aici sunt puși. O nație romantică, plină de visuri. FNI era ultima invenție dintr-un lung șir de escrocherii financiare care au ademenit pe români în anii tranziției. Reclamele deveniseră mai frumoase, dar rețeta era aceeași. Oamenii depuneau bani în conturile fondului și așteptau dobânzi de până la 4 ori mai mari decât la băncile obișnuite. Dormi liniștit când FNI lucrează pentru tine. Fondul Național de Investiții face parte din viața ta. În spatele acestei scheme financiare se afla Sorin Ovidiu Vântu, care între timp evoluase de la contrabandă cu marfă din Turcia la afaceri mult mai complexe. De ce v-au chemat? Pentru învinuirea de spălare de bani. Așa cum era de așteptat, FNI s-a prăbușit. Peste 300.000 de oameni au aflat că în timp ce dormeau liniștiți, economiile lor s-au evaporat. Tot ce au mai putut face a fost să iasă în stradă și să-și strige disperarea. Pulberea să se aleagă de voi. Praful și pulberea să se aleagă de toți. De toți! 70% sunt pensionari și oameni săraci.
A fost nevoie de mulți ani pentru ca Sorin Ovidiu Vântu să plătească pentru această poveste. La închisoare s-a întâlnit inclusiv cu oameni care pierduseră bani la FNI. Mulți. Și le-am explicat cum să facă să nu mai pierdă bani la instituții de genul ăsta. Prăbușirea FNI s-a petrecut în ultima jumătate de an a guvernării CDR. A fost lovitura finală dată speranțelor uriașe pe care românii și le făcuseră în 1996. Lumea nu aștepta minuni, dar lumea aștepta mai multă cinste, domnule. Deci, ca să spunem așa, oamenii au fost foarte generoși cu acea coaliție, dându-le acel vot de încredere, dar nu știu ce să facă cu el. Lucrul cel mai grav a fost falimentul moral al opoziției care ajunsese la putere. Cum adică? De ce? Ce s-a întâmplat atunci? Nu văd unde, să mi se explice și mie, a fost falimentul moral al guvernării. Scandalul FNI. În miezul acestui scandal a fost un anume Kamenko Petrovici, care era șeful cecului, țărănist. Acel ins a făcut înțelegerea cu Vântu ca pe acele slogane cu dormi liniștit, FNI lucrează pentru tine, să apară cec. Cec era un brand. Deci cecul garanta plățile. Vântul a spus, tu vii cu banii, eu îți dau, nu de 8 ori, dar un randament mulțumitor și cecul a zis, da, așa este, garantez și eu. Asta s-a întâmplat acolo. O bancă de stat a garantat un Caritas. Și lucrul ăsta l-a făcut un țărănist. Bun. E un exemplu. Într-adevăr, a fost un act semnat de primul ministru Radu Vasile. A fost un act complet greșit. Primul deceniu de democrație se încheia într-o atmosferă de deznădejde. Tinerii care înfăptuiseră Revoluția nu mai erau tineri, iar din entuziasmul de atunci nu mai rămăsese nimic. Nu există un copil care a murit acolo să nu fi zis, mama, pentru ce a murit mama. Se întoarce în mormântul lui. Cer iertare tuturor celor care au sperat că vor trăi mai bine, dar suferințele lor au continuat. Înainte alegerilor din 2000, Emil Constantinescu a anunțat că nu va mai candida pentru un nou mandat și a deschis astfel calea pentru cea mai imprevizibilă luptă electorală de după Revoluție. Împreună am plecat, mergem împreună, pentru al nostru candidat vom veni la urnă. 4 ani de acum înainte, Iliescu președinte. S-au lăsat românii odată înșelați, a doua oară nu mai rezistă această manevră a celor aflați la putere. La finalul anului 2000, Ion Iliescu se întorcea în plină ascensiune, în timp ce partidele de dreapta se dovedeau incapabile să se coalizeze în jurul unui singur candidat. Eu, Isărescu, Meleșcanu, Roman și mai cine au zis? Eu, Isărescu, Meleșcanu, Roman, mă rog. Și în timp ce unii își numărau candidații, atenția alegătorilor se concentra în altă direcție. Avea o agresivitate naționalistă ieșită din comun. El excita toate corzile naționaliste. Ori asta, la un popor care trăise 40 de ani în incultură politică totală, asta mergea. Băiete, ți-am spus, eu nu că-s comunism, bă. Sunt născut, crescut în spirit comunist, putu-i Dumnezei, mă, că am făcut casă, am făcut toate, mă. Acum am murit de foame de ei, dracu. După 10 ani, oamenii începuseră cumva să-și piardă răbdarea. Și atunci au zis, hai dom'le, dă-i cu ăsta. Măcar vorbește tare, măcar e hotărât. Oamenii s-au îndreptat în 2000 spre oameni hotărâți. Și Vadim părea și el unul de ăsta care, dom'le, vorbește și spune și arată pe ăștia. Mafia! Țara a fost condusă în mare parte de niște gangsteri. Și eu am curajul să spun asta. Au furat până n-au mai putut, la 4 mâini, ca într-un concert de Rachmaninov. Au furat și au scos peste hotare. Vadim nu doar că și-a adus electoratul lui, dar a adus și foarte mult electorat tânăr
care spunea, domnule, îl votez că e diliu. Vă mărturisesc că eu în 2000 am votat cu Vadim. Exact pe același considerent. Care au fost motivele pentru care l-ați votat pe Corneliu Vadim Tudor? Extremismului, eu îl apreciez. E mai tupeist așa. Îți place stilul naționalist. Decât să avem niște relații cu țările europene, să intrăm în Uniunea Europeană, mai bine stăm în România, să avem salariul nostru, gândește la fel ca mine. Peste 3 milioane de români au gândit în aceeași logică și l-au votat pe Corneliu Vadim Tudor, care a intrat în turul 2 alături de Ion Iliescu. Suntem tari, nene! Asta este un cutremur. Asta al întregii lumi, nu al României. România a șocat din nou lumea occidentală. Un candidat cu nostalgii comuniste și cu un discurs extremist era la numai un pas să ajungă președintele țării. România nu mai poate fi condusă decât cu mitraliera. Avea cu mitraliera pe stadioane, o să execut cu mitraliera pe stadioane, nicio problemă. Făcea listă, el a fost primul care a venit cu lista. Persoanele care vor fi împușcate îndată ce luăm puterea. La mai bine de un deceniu de la Revoluție, România ajungea să se uite din nou la Ion Iliescu ca la un salvator. Iliescu e corect! Presa și societatea civilă s-au coalizat împotriva pericolului Vadim Tudor, îndemnându-i pe oameni să aleagă răul cel mai mic. Salut gestul de solidaritate în fața amenințărilor la adresa democrației. Ion Iliescu a câștigat detașat alegerile și a devenit din nou președinte. Este vremea reconcilierii. Este vremea unirii. Au urmat 4 ani în care Ion Iliescu a făcut un pas în spate și a vegheat de la Cotroceni ascensiunea urmașului său politic. Adrian Năstase, noul prim-ministru al României, venea din aripa tânără a nomenclaturii comuniste, care după Revoluție intrase în FSN-ul și mai târziu în PDSR-ul lui Ion Iliescu. Era văzut ca un om capabil să reformeze partidul, iar la începutul anilor 2000 și-a luat în serios acest rol. I-a schimbat numele în PSD, s-a înconjurat de tineri și a centrat guvernarea pe câteva obiective care sugerau că partidul se rupe definitiv de trecut. Noul PSD este singura forță capabilă să construiască noua Românie. Se făceau pași hotărâți către NATO și Uniunea Europeană, iar investitorii străini erau invitați să vină în România. Capitaliștii și de carton, care primii mari investitori dovediseră că sunt incapabili să gestioneze dincolo de o întreprindere de familie, și era nevoie de intrarea în structuri ale globalizării, investiții străine, dar nu numai. Investițiile străine au însemnat și privatizarea unor mari companii de stat, precum Petrom și Sidex Galați. Mă bucur că privatizarea Petrom nu este doar o operațiune comună de vânzare a unor aseturi ale statului. Cred că este foarte important să subliniem că nu este vorba de o operațiune de vânzare de acțiuni. Contractul de astăzi este, în primul rând, un contract de parteneriat cu un investitor serios. Practic, Sidex-ul pierdea $1.000.000 pe zi, care reprezentau salariile neplătite. Sigur că putem să continuăm în felul ăsta, dar Uniunea Europeană a spus, bă, copii, asta e subvenție, nu? Noi nu putem fi de acord cu așa ceva. La fel cu Petromul și așa mai departe. Mulți acum sunt foarte îndurerați că am privatizat Petromul. Dar când am privatizat, avea 30.000 de miliarde de lei datorii. Investițiile străine nu se rezumă doar la privatizări controversate. Pe clădirile marilor orașe încep să apară siglele unor corporații occidentale. La începutul anilor 2000, România traversează prima perioadă de creștere economică de după căderea comunismului. Lumea l-a perceput pe Adrian Năstase ca un tip care deține controlul. Și după guvernarea democrată, unde era un haos total și nimeni nu părea să dețină controlul asupra a nimic, a fost din nou un reper. A stabilizat economia, inflația a coborât. Ce n-a fost în regulă a fost, bineînțeles, încurajarea corupției de către guvernul Năstase. Anii 90 deveniseră basme cu frații Grimm în materie de corupție. Cineva la un moment dat voia să vină să-mi numere găinile. I-am sugerat că mai bine să vină să-mi numere ouăle. În guvernarea lui Adrian Năstase, nivelul corupției a devenit
super vizibil, adică nu mai putea fi ascuns în niciun fel și a știut și el. Formula Năstase 4 case, că de atunci au început lucrurile astea și e adevărat că am avut 4 case, dar nu în același timp. Practic, nu au fost descoperite mari fraude sau chestiuni importante. Au fost descoperite chestiuni legate de termopanele pe care eu eventual le-am primit cadou, afișele electorale sau căciulițe electorale, sau la Mitrea, nu știu ce, că a zugrăvit un apartament. Erau alte vremuri, altă gândire. Eu am fost șeful Corpului de Control al primului ministru și în 2001-2004 nu prea știa nimeni ce înseamnă criterii de integritate, transparency. Erau toți cu firme, cu contracte, cu unchi, cu veri, cu... A fost declarația lui Miron Mitrea, pe care l-au cercetat după aia că nu știu cine i-a făcut casa sau i-a reparat casa mamei lui. Și Mitrea, pe bună dreptate, a zis, dom'le, pe vremea aia nu considera nimeni ceva ilegal să-ți repare o firmă casă, ci toate firmele vreau să repare casa mamei mele. Atunci au apărut baronii locali. Era un far al corupților, mischie, cred că la Gorj. De ce aveți acest renume? Pentru că nu întâmplători mulți zic baronii locali și încep cu mischie. Spuneți-ne, care este explicația dumneavoastră, sincer? Explicația este clară. Pentru că în județul Gorj, eu mi-am identificat activitatea mea cu activitatea întregului județ. Deci a întregii populații. Da, nu mișcă nimic fără mischie. Nu mișcă nimeni. Asta dar nu la tot pe placa veche. Păi da, asta nu înseamnă că dacă ești autoritar nu mișcă nimeni. Păi stați puțin. Păi nu, PSD-ul avea câte un astfel de personaj în toate zonele României. Am onoarea și plăcerea de a vă invita să faceți un tur virtual care să vă prezinte provincia vrânceană, atât de dragă sufletului meu. Baronii stăpâneau județele și asigurau voturi pentru partid. La schimb, partidul le asigura protecție în fața justiției. Dar nu era ideea atunci cum politician poate să fie în proces sau condamnat. Nu există idee, că mă duc aminte, noțiunea era că politică controlează justiție. Aflat în vârful acestui sistem, Adrian Năstase ajunsese într-o situație aparent fără ieșire. Avea nevoie de influența baronilor locali, dar în același timp se angajase să ducă România în Europa. Așa că a găsit o rezolvare românească. Adrian Năstase a încercat să împace o capră și o varză care sunt cam ireconciliabile. Pe plan extern să dea bine, să arate bine, că avem legislații, că avem instituții care funcționează, că avem separația puterilor în stat, că avem o justiție independentă, dar pe plan intern mai muțărea toate aceste chestii, fie prin oamenii pe care îi planta în vârful sistemului, fie prin modul în care croia legislația. În toamna lui 2002, guvernul Năstase părea că nu mai este dispus să tolereze corupția și înființa o instituție specializată. 30 de procurori, 170 de ofițeri de poliție judiciară și 45 de specialiști. Toți formează Parchetul Național Anticorupție din România. PNA-ul a fost înființat, atenție, la cererea Uniunii Europene și Năstase a acceptat asta și a spus, da, numele îl înființăm. Dar era o formă fără fond, împotrivă, cu alt fond. Bineînțeles că occidentalii s-au prins de treaba asta și au și spus, peștii mari nu sunt luați în năvod aici deloc, scapă. Da, ei chiar au crezut că pot să-i păcălească. Asta a făcut Năstase. El a încercat să ofere un pospai de societate normală la cap, dar în fapt a cariat-o cât a putut de mult pe dedesubt, prin manevrele pe care le făcea la interior. Adică nu iubeam PNA-ul, nu aveam sentimente sincere pentru el, pentru PNA. Să fim serioși, astea sunt glume. PNA-ul ăla era făcut ca să dea nupuri, dădea neînceperea urmăririi penale tuturor grangurilor. Nu putem în acest moment să ne ocupăm în întregime de corupția de mijloc și de marea corupție, pentru că deja capacitatea de acțiune a acestei instituții este depășită. Era o instituție la început și nu cred că trebuia să ne așteptăm la rezultate extraordinare. După 4 ani în fruntea guvernului, Adrian Năstase își crease imaginea unui lider atotputernic, omul care decide totul și în fața căruia toți trebuie să se supună. Cine e important? Eu. Florine, vezi să nu prinzi mingea. Sunt aici. Dați-vă în spate. Ce ales colțul?
Aplaudat la comandă și înconjurat mereu de admiratori, Adrian Năstase defilează fără competiție prin România celor ani. Următorul pas al carierei sale politice venea firesc și părea foarte ușor de atins. Sunt absolut convins că voi câștiga alegerile pentru președinție. Drumul său spre Cotroceni se anunța lipsit de obstacole. Decimată după eșecul din perioada Constantinescu, opoziția se grupase acum într-o alianță numită Dreptate și Adevăr și miza totul pe un candidat care părea ajuns la capătul puterilor. Este o alianță care a declarat toleranță zero corupției. Era bolnav, era într-o depresie, nu știu exact, dar pur și simplu nu putea să ducă un discurs până la capăt. Cum ajunsesem în situația asta? O situație ciudată. În 2002, spre sfârșit, eu am avut o operație foarte grea în care am pierdut un rinichi. A trebuit să am o recuperare, nu știu ce, n-am prea respectat-o. M-am trezit în 2004, în prima parte, într-o stare de epuizare și fizică și nervoasă. Din păcate, drumul meu în cursa prezidențială se încheie aici. Starea mea de sănătate mă oprește din acest drum. Mai erau câteva săptămâni până la începerea campaniei electorale și, dintr-o dată, alegerile prezidențiale începeau să devină imprevizibile. În locul lui Stolojan intra în scenă un personaj mult mai înzestrat pentru cerințele unei campanii electorale. Dragă Stolo, Sigur, era o probă de cabotinism, dar cabotinismul era atât de bine jucat, încât a păcălit lumea. Dragă Stolo, îți mulțumesc! Asta e, dragă Stolo. Da, cu șters lacrimile, cu dăsul palmei, cu șmecherii. dacă vei rămâne cu sufletul alături de noi, alianța va câștiga. Mulțumesc! Un politician care poate să fie actor în acest mod e foarte greu de oprit. Noi eram consternați, adică, wow, Traian Băsescu plânge? Cine? Cred că a fost prima lui scenă publică în care s-a emoționat. Băi, eu cred că și acelea lacrimi au fost sincere. Băsescu totuși este un tip emotiv. El a mai plâns în câteva rânduri, inclusiv când și-a recitat propria poezie. E genul de golan sentimental. Și atunci cred că și acele lacrimi, probabil că le-a și stimulat un pic pentru efectul artistic, dar cred că în bună măsură i-au și venit sincer. Da, el totuși e un om sensibil. A trecut pe multe în viață, dar uite că a avut un moment în care și mie câteodată îmi dau lacrimile așa când, știu eu, mi-aduc aminte, nu știu, era un film din ăsta lacrimogen așa și simțeai că parcă îți vine să plângi. Cu Love Story, nu? Love Story. M-am simțit penibil când am văzut că, de fapt, el nu avea o problemă de sănătate, pentru că i-am dat telefon atunci, după episodul acela cu lacrimile lui Băsescu, și eram sincer îngrijorat. Am crezut că are cancer, că pleacă în străinătate pentru a se trata și chiar din punct de vedere uman îmi părea rău. Pe urmă mi-am dat seama că a fost un show de televiziune și asta m-a întristat în legătură cu el. Regret însă că sunt obligat să constat încă o dată cât de jos poate să meargă Traian Băsescu pentru a-și atinge scopul politic. Din postura de câștigător sigur, Adrian Năstase se trezea brusc într-o competiție cu reguli care îi erau necunoscute. A urmat o campanie pe viață și pe moarte. Traian Băsescu! Se plimbă prin țară iepurașul Traian și strigă: unde-i ursul să-i mănânc urechile?
O să iau eu de urechi pe iepurașul ăsta și o să dau de pământ cu el, de nu o să se vadă. Arde la vot pe corupți și mincinoși. Adrian Năstase, sufletul meu! Știe să judece, să le facă pe toate bune. Singurul în el am încredere, în alții nu. Are o frumusețe, are o putere slobodită de Dumnezeu să conducă poporul. Speranța mea se leagă de candidatura lui Traian Băsescu. Băsescu este un om căruia chiar îi pasă de oameni. Iar oamenii simt asta și îl iubesc la rândul lor. Încrederea pe care o inspiră îi face acum pe mulți să-l vadă ca pe omul trimis, ca pe un salvator și să spună: Pentru mine este un fel de cavaler al dreptății. Nu știu, pur și simplu îmi inspiră încredere. Eu mergeam cu el în campanie și am observat aderența care el o avea la oameni. Eu am avut o altă idee despre ce înseamnă un lider. Sigur, mi s-a reproșat că nu ieșeam suficient de des în piață să dau mâna cu oamenii. Bun, în campania electorală am făcut și lucrul ăsta, dar eu cred că un lider, în primul rând, trebuie să stea la birou și să meargă în locurile de comandă, să construiască. I'm confident that the Romanians will vote for a good future, for a prosperous future. Dar lumea a zis, bă, ăsta e foarte arogant, frate, foarte arogant. Ori ca să fii votat de popor, trebuie să fii empatic, trebuie să ai calități de lider și trebuie să poți să vorbești cu oamenii. Cum să te duci tu, să pupi babe, să fii familiar, să promiți. Năstase era rigid, scorțos. Băsescu știți ce era? Era băiatul deștept al anilor 80. În anii 80 existau și atunci băieți deștepți, care făceau parte din sistem, dar nu erau aparacici de partid. Ăștia erau de obicei securiști, colaboratori ai securității care se orientau, băieți așa mai liberali, între ghilimele, care mai dețineau și valută și mai departe. De aceea Băsescu a fost mult mai versatil atunci față de Adrian Năstase. Dar și autografie nu dați. Da, doamnă, dar la ce vă folosește? Dacă așa îmi vine mie. Băsescu avea defecte umane. Îi plăcea șprițul, îi plăceau gagicile, vorbea pe limba oamenilor. Sunt legende urbane că s-a bătut cu unul într-o piață. Asta este. Românii au vrut un președinte de genul ăsta. Acum, ce să fac? Să-i contrazic? Băsescu era omul care putea să-l scoată din papuci pe Năstase. Eu nu puteam. Dialogul meu cu Năstase ar fi fost un dialog: Dom'le, ai promis că faci 100 de kilometri de autostradă și n-ai făcut, da? Și nu așa ar fi trebuit să fie? Că a fost mai bine cu hăhăială și cu... Merge! Să trăiți bine! Excepțional. Ok, ai văzut că-ți deștept. La un moment dat, Băsescu era într-o emisiune cu Nașu, era Nașu acolo, și Nașul îl întreabă: bă, și ce o să-i faceți lui Năstase dacă o să câștige? Băsescu: o să-l prind și o să-l dau cu capul de toți pereții. La care România era a doua zi, domne, pe burtă. Băi, era treaba asta pe care eu nu aveam. În gura mea ar fi sunat ca naiba. Și a început la țepe în Piața Victoriei, îl lipesc de toți pereții. Niște vorbe de înălțați meu, n-aveau niciun conținut, dar dădeau bine. Un sistem ticăloșit care distruge adversarii politici ai puterii. E, băieți, pe mine nu mă distrugeți. În Piața Victoriei la țepe după 28 noiembrie. Ultima rundă a luptei dintre Năstase și Băsescu a fost dezbaterea electorală dinaintea turului 2. Băsescu s-a dovedit din nou politicianul mai versatil, intrând în cea mai sensibilă temă a acelui moment. Noi avem amândoi o mare problemă. Pe cuvântul meu de onoare, o discutăm cinstit așa. Bă, ce blestem o fi pe poporul ăsta de a ajuns până la urmă să aleagă între doi foști comuniști. Între Adrian Năstase și Băsescu. În 15 ani n-a apărut unul să vină din lumea asta, să nu fi fost tarat de năravurile comunismului, să nu fi fost afectat de nimic. Ce blestem o fi și, pe cuvântul meu, îmi părea rău. Aia a fost o scenetă.
Domnul Băsescu era preocupat înainte de această emisiune să găsească glonțul de argint. Și a considerat el că ăsta ar fi glonțul de argint, nu? Teatrul ăla ieftin, nu? De provincie, băxită ăla cu chestia. Mă, Adriane, mă, ce blestem o fi pe poporul ăsta să aibă de ales? Adică avea el o dilemă, știi, să întreba, știi? În fața poporului era sfâșiat de o întrebare, da? Îi se rupea lui de popor și de comunism și de ăsta, dar el s-a gândit, băi, cum să-l pun eu pe ăla în dificultate. Pe urmă mă tot uitam așa uneori în oglindă mă uitam la mine. Zic, mă, tu ai respect pentru poporul român, Băsescule? Mă întrebam. Zic, am. Mă uit în oglindă, bă, Adriane, și mă întreb câteodată. Aproape ca un personaj din Caragiale. Aproape că ne găseam cu Veta și cu Jupân Dumitrache, ceva acolo, cu retorică de doi bani, de mahala. Drama este că n-avem voie să rămânem tot cu mentalitatea aia și după 15 ani de când nu mai e comunism în România. Iar tu mă convingi în fiecare zi că nu ești capabil să înțelegi că instituțiile astea trebuie să funcționeze singure. Năstase, acolo s-a dovedit generația anterioară, greoi, rigid, care n-a știut să descurce în situația respectivă. Deci acolo a pierdut, în mod clar a pierdut. Recunosc că nu i-am dat foarte mare importanță, pentru că, sigur, puteam să-i răspund foarte simplu. Eu am fost membru de partid, unul dintre cei 4 milioane de membri de partid. Tu ai făcut parte din nomenclatura de partid, pentru că, practic, ai fost numit cu semnătura lui Elena Ceaușescu la Anvers. Bun, unii ar spune acum nu numai să aleagă între un membru de partid și un nomenclaturist, dar ar adăuga și un securist, dacă Dragă Petrov, cum îi numesc unii astăzi pe Băsescu. Egalitate perfectă. Cei doi candidați în turul al doilea al alegerilor prezidențiale nu pot fi departajați conform estimărilor. Este un rezultat pentru ora 19, iar secțiile de votare sunt pline cu electoratul tânăr al Alianței. Adriane, nici nu știi cât de mic începi să fii. În seara de 12 decembrie 2004, Traian Băsescu devenea președintele României. Rezultatul a fost atât de surprinzător, încât Adrian Năstase n-a mai putut evita ridicolul unei sărbători grandioase, pe care partidul i-a pregătise cu mult timp înainte. Vă mulțumesc că suntem împreună. Sunt sigur că o să câștigăm. Victoria! În tot acest timp, centrul capitalei era ocupat de susținătorii lui Traian Băsescu. După 8 ani, românii ieșeau din nou în stradă, punându-și toate speranțele într-un singur om. Silviu Brucan a spus că ne trebuiesc 20 de ani pentru a ajunge la democrație. Voi, cu votul vostru, ați scurtat termenul la 15 ani. România a ajuns în democrație cu 5 ani mai devreme. Să trăiți bine! Jur să-mi dăruiesc toată puterea și priceperea pentru propășirea spirituală și materială a poporului român. Pe 20 decembrie 2004, Traian Băsescu prelua în mod oficial cea mai înaltă funcție a statului român.
Era primul președinte post-decembrist care câștigase alegerile promițând nu doar un trai mai bun, ci o țară în care legile vor fi egale pentru toți, de la cetățeanul simplu până la politicieni și oameni de afaceri. Băsescu a fost dintr-o dată un trădător în raport cu lumea din care ieșea. Și-a trădat colegii de FSN și de partid dinainte. Și ce a făcut? A sezat că agenda opiniei publice era lupta împotriva corupției, care devenise un bla bla la toți. Dar la el a însemnat o faptă, nașterea unei justiții care putea să atace juridic vorbind orice persoană care trecea dincolo de lege. Bătălia împotriva corupției trebuie dată de justiție, care trebuie imediat depolitizată. El a câștigat alegerile cu acest discurs, deci trebuia să livreze ceva. A fost principala preocupare a lui Traian Băsescu la început de mandat. În prima ședință a Consiliului Suprem de Apărare a țării, corupția a fost declarată problemă de siguranță națională. Tot atunci, Băsescu avea să-și depășească atribuțiile și să aleagă chiar el noul ministru al Justiției. Propunerea de a fi ministrul Justiției m-a găsit efectiv spălând vasele. În ziua de Crăciun mama gătise și eu spălam vasele. Alo, aici Traian Băsescu. Nu vorbisem niciodată cu el, nu ne cunoșteam. Argumentul care m-a convins a fost următorul. Un om dintr-un partid politic nu va putea niciodată să facă până la capăt reforma justiției și lupta împotriva corupției politice. Pentru că oamenii și-au făcut în timp servicii unii altora în partid. Poate să spună, dar noi te-am făcut ministru, dar de ce eu sunt anchetat, dar de ce e celălalt anchetat? Intervine să nu mai fie cu tare anchetat. Era bine să fie un om care nu îl cunoaște pe cei din partid. Instalată la justiție, Monica Macovei a primit libertatea de a aduce oameni noi la conducerea celor mai importante parchete. Daniel Morar a fost numit în fruntea Parchetului Național Anticorupție, iar Laura Codruța-Chioveși a devenit procuror general al României. Era un mesaj că în justiție bate un vânt al schimbării. Le-a dat, de fapt, libertatea de a se manifesta ca meseriași unor magistrați, să nu mai fie sub presiunea politică cum fuseseră până în 2004, în care toată lumea știa că dacă nu se dă aprobare de la partid, nu deschizi dosarul cu tare. La revedere! DNA a început urmărirea penală împotriva lui George Copos, a directorului general al Loteriei Române Nicolae Cristea și a unui acționar Ana Electronics, Rosa Giglio Giuseppe. Cei trei sunt bănuiți de evaziune fiscală și abuz în serviciu. Procurorii au început cercetarea penală împotriva vicepremierului de atunci, George Copos. Și în ziua în care, coincidență, în ziua în care DNA-ul a dat comunicat de începerea urmăririi penale, eu m-am dus după masă, aveam un spectacol, m-am dus la teatru. Am dat telefonul pe silențios și în momentul în care am ieșit de acolo, deci după 2 ore, cred că aveam vreo 50 de apeluri. Iar era o nebunie. Eu nu mi-am închipuit că o să trezească, erau începuturile că o să trezească un asemenea interes. Până la urmă era începerea investigațiilor împotriva unui om. Nu însemna nici nu a fost arestat, nici nu a fost trimis în judecată, nici nu a fost condamnat. Însă interesul mi l-am explicat ulterior prin faptul că era persoană care era viceprim-ministru și faptul că nu prea se întâmplase în România până atunci un asemenea lucru. Ei, și telefoanele erau de la toată lumea. Și urmează ședința de guvern. Când am intrat în sală, toată lumea se uita la mine extrem de dubios. Privirea lor spunea, avem ministrul justiției în guvernul nostru și suntem anchetați? Asta spunea privirea lor. E ceva ce nu se mai întâmplase. Tăricianu zice, Monica, am crezut că ne ducem după opoziție. Și am spus, nu ne ducem după nimeni. Procurorii anchetează în funcție de probe. Copos țipa la mine peste masă, că nu o să mai vorbească cu mine niciodată. Bine. Dacă găsesc ilegalități, să le sancționează. Dacă nu, să-și ceară scuze. Personal, eu nu am nicio emoție, nicio teamă și nicio îndoială referitoare la rezultatele investigațiilor. Tăricianu atunci s-a spus, este inadmisibil ca un membru al guvernului să fie anchetat și eu să nu fiu informat dinainte. Ca atare trebuie să găsești un canal de informații prin care eu să aflu dinainte. Și atunci am spus, nu veți afla aceste lucruri. Era o mică declarație de independență pentru început a DNA-ului. Face ceva ce nu știu
oamenii politici. În joc nu erau însă doar oamenii politici. Erau și mari oameni de afaceri aflați în spatele lor. Personaje controversate precum Dinu Patriciu, Sorin Ovidiu Vântu și Dan Voiculescu. Doamna procuror, mă auziți? E doamna ministru Macovei în platou. Nu, vorbeam cu doamna procuror Macovei. Vă ascultă, vă aude, se aude bine. Mă aude, se da? aude. Doamna procuror, de unde atâta fățărnicie la dumneavoastră? Atâta talent de a juca teatru? Parcă sunteți fată mare, așa, n-ați mirosit nimic. Nimic nu e străin, totul e curat la dumneavoastră și la domnul președinte Băsescu. Noi, oligarhii, ticăloșii, oamenii care vrem numai rău, care nu contează cât am făcut pentru România în mod concret. Unde e reforma din justiție de care faceți atâta tam-tam? Doamna procuror ceaușist. Domnul Voiculescu, doamna Macovei este invitata mea și a spus că se simte insultată. Doamna Gabi Firea, invitați dumneavoastră cu tot. E ok, eu duc și asta. Duceți-o, doamna Macovei, și ar fi bine să nu mai jucați teatru, că poporul român nu e prost. Stăpâni peste cele mai influente ziare și televiziuni, oligarhii tranziției au reacționat dur la ofensiva anticorupție pornită de Traian Băsescu. Cu toții știau că o justiție liberă va ajunge mai devreme sau mai târziu să ancheteze modul în care și-au făcut averile. Păi nu știu dacă nu cumva și ajunsese deja la unul dintre ei. Și la Patriciu ajunsese? Că era în 2005 când Tăreceanu scria bilețelul. Vezi ce, Traiane, dacă poți vorbi. Voiculescu cred că începuse deja ancheta în cazul Ica. Vântu avea și el destule probleme ca să se teamă că se va ajunge și la el. Se temeau, cred că nu atât că Băsescu instigă procurorii împotriva lor, că Băsescu lasă procurorii în pace. Sau îi controlează doar pe o aripă foarte mică în ceea ce privește oamenii lui, dar pe noi ne lasă de izbeli, știi, la cheremul procurorilor. Ura pe care a stârnit-o acest lucru a fost enormă în clasa politică. Și Băsescu a devenit dușmanul numărul 1 al coaliției oameni de afaceri politicieni. Pe 19 aprilie 2007, Parlamentul a votat suspendarea lui Traian Băsescu din funcția de președinte. Principalii inițiatori ai acestei decizii erau oamenii pe care anticorupția îi deranja cel mai tare. Cel puțin unul dintre ei, Dan Voiculescu, a prezidat comisia care l-a anchetat chipurile pe Băsescu și numeroasele lui încălcări ale Constituției. Deci măcar Voiculescu nu s-a ascuns că este pionul, promotorul acelei suspendări. Traian Băsescu a încălcat Constituția României și Traian Băsescu este implicat în fapte penale. Unul din doi va pierde și acela nu voi fi eu. Băsescu! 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 La referendumul din 2007, Traian Băsescu a avut cetățenii de partea sa. 74% dintre români au votat împotriva suspendării și Băsescu s-a întors la Cotroceni să-și ducă mai departe mandatul. A fost un mandat în care președintele a urmărit consecvent marile teme ale electoratului său, chiar dacă asta l-a forțat să se întoarcă împotriva sistemului din care venea. Am găsit în acest document rațiunile pentru care pot condamna regimul comunist. În decembrie 2006, pe baza unui raport întocmit de un grup de istorici, Traian Băsescu a condamnat regimul comunist într-o ședință extraordinară a Parlamentului. A fost un moment care a dovedit că fantomele trecutului continuau să ne bântuie. Ce s-a întâmplat în 2007, când a citit în Parlament discursul de condamnare al comunismului, a fost uluitor. Am fost în sală. În sala aia s-a dezlănțuit atunci un urlet ca de fiare. Își aduseseră galerii, Vadim Tudor agita lozinci, urla, toți urlau. Aici nu e GDS-ul, băi! Aici e Parlamentul, da? Cine ești tu, mă, scopule? Nu-ți permis să vorbești pe așa, mă! De ce ești tu, ești tu? Aici asta, Ceaușescu a fost mare! A fost mare față de voi care sunteți niște pieți. Ce vorbești? Așa. Bine, hai, nu ne speriem noi de 3 limbrici. Regimul comunist din România a fost ilegitim și criminal. Eu pot să continui? Cineva se atinsese de tema tabu, cum să condamni ceea ce ei întrupaseră și întrupau.
Lăsând comunismul în urmă, la 1 ianuarie 2007, România devine în mod oficial membra a Uniunii Europene. Bun venit în UE! Bun venit acasă! 6, 5, 4, 1, 0! În marile orașe, aderarea s-a sărbătorit în stradă, cu muzică și cu multe speranțe. O lume mai bună, bani mai mulți. Să ieftinească băutura pentru prietenul meu, Gianni. Felicităm Uniunea Europeană că a fost foarte înțelegătoare cu noi și ne-a ajutat foarte mult. Eu să fie un pic mai rău și până o să fie mult mai bine. Europa, ești a mea! Cred să facem și noi o mică fermă de capre și de vaci. Odată cu intrarea în Uniunea Europeană, să primim și noi unele fonduri la care să ne putem dezvolta și noi cât mai mult. În zonele rurale, țăranii începeau să viseze la fonduri europene, dar aflau că aderarea vine și cu lucruri complicate. Dacă ei vor așa cum vreau, Uniunea Europeană, eu să aibă pretenție ca să merge în costum alb, ca doctorul, când intră în sala de operație. Păi nu se poate pe câmp așa ceva. Nu se poate așa ceva face. Comunitatea europeană nu e un sac plin care o să căscăm gura și nu mai înghițim. Nu, dimpotrivă, vine cu cerințe mari, cere muncă, cere disciplină și ordine. Alte condiții nu o să fie. Butelie, curent, toate sunt scumpe. Noi ne chinuim azi pe mâine ca să trăim. În ședințele de la Bruxelles, România era lăudată pentru progresele pe care le făcuse în vederea aderării. Avea instituții noi și legi mai bune, se lupta cu corupția și se conecta la piețele occidentale. Intrasem însă în Europa cu o problemă mare cât continentul. O bună parte a țării era scufundată în subdezvoltare. Aceste probleme rămâneau însă departe de agendele politicienilor. Prezidențialele din 2009 s-au concentrat în jurul bătăliei dintre Traian Băsescu și mogulii care voiau să-l doboare. Soarta alegerilor nu a fost decisă de programe politice, ci de o vizită pe care candidatul PSD a făcut-o acasă la Sorin Ovidiu Vântu. Nici mie nu-mi place domnul Vântu, așa cum se pare că nu vă mai place nici dumneavoastră. Nici azi noapte nu v-a plăcut? Și în condițiile în Domnul care... Joană, nici azi noapte nu v-a plăcut întâlnirea cu domnul Vântu? Dar în condițiile azi noapte, acestea... când a aflat că e arestat domnul Popa Nicolae, cel cu FNI-ul, nu v-a știu plăcut? ce se întâmplă v-a cu chemat domnul în Popa urgență? Domnul Băsescu. V-a chemat în urgență? Domnul Joană. Domnul Traian Băsescu, vă rog, este... Deci ceea ce s-a întâmplat între mine și Joana, de ce a venit Joana, asta este între mine și Joana. Nu este pentru public. Am considerat pentru mine ca cetățean că domnul Băsescu îmi face rău. Mie ca cetățean nu mi-e Sorin Ovidiu Vântu. De aceea, cu tot ceea ce am avut, am intrat într-o bătălie împotriva lui Băsescu. M-a învins. Punct. Mihaela, dragostea mea, mulțumesc! Scorul din turul 2 a fost atât de strâns, încât Mircea Joană s-a crezut pentru o noapte președintele României. E o noapte frumoasă pentru democrația românească. Ce simțiți în momentul ăsta, domnul președinte? Parcă nu vine să cred. Simt bucurie, simt așa și un fel de ușurare. Spre dimineață s-a dovedit că Traian Băsescu avea un avantaj de câteva zeci de mii de voturi și urma să conducă România și pentru următorii 5 ani. Vreau să rezum rezultatul acestor alegeri. Am învins! În loc să-l doboare, mogulii îi serviseră ca temă de campanie. Era pentru a doua oară când Băsescu câștiga alegerile, speculând cea mai mare frustrare a societății post-decembriste: nivelul uriaș al corupției. Al doilea său mandat la Cotroceni a însemnat un DNA care și-a turat și mai tare motoarele. DNA-ul a scos din sistem mulți corupți, an la rând. Asta a venit și pe o așteptare. Adică sunt oameni care nu își pot justifica veniturile de nicăieri și au lucrat toată viața în sistemul de stat cu acces la banul public și nu pot să justifice, n-au cum să justifice nivelul lor de trai, proprietățile, mașinile, vacanțele, câștigurile pe care le au. Dragul meu, dar nimeni nu și-a făcut averea cinstită. Asta e o chestie clară. E o realitate, din nefericire pentru România.
Păi, dumneata, crezi că poți să faci o avere de 100 de milioane de euro într-o țară în câțiva ani de zile, pornind de la nimic? Dacă te cheamă Bill Gates sau descoperi serul cancerului, ok, faci, dar altfel nu faci. Și atunci, da, oamenii care sunt interesați de actualitate, da, simt că este o nedreptate aici, că ăștia sunt corupți, că ne fură. Bă, face cineva ordine vreodată? Politicianul ajunsese la un nivel de nesimțire incredibil. Cineva trebuia să pună frână. S-a găsit să facă DNA-ul. Și a început să ridice pe capete produsele corupției din România. Produse care păreau inatacabile, intangibile. A fost o perioadă când oamenilor chiar le era frică. Și frica e bună, păzește bostănăria. Și eu le și spuneam, băi, atenție, eu nu pot să vă văd pe toți ce faceți. Dar dacă vă prinde DNA-ul cu bani, nu veniți la mine, că nu am ce să vă fac. Era bună frica. În 2012, fostul premier Adrian Năstase deschidea lista lungă a politicienilor de prim rang condamnați pentru fapte de corupție. Incapabil să-și accepte vinovăția și umilința încarcerării, Năstase recurgea la un gest extrem. Fostul premier Adrian Năstase va fi operat în această dimineață. Medicii spun că starea lui este stabilă. El a încercat să se sinucidă când polițiștii au vrut să-l ducă în arest. M-am consumat foarte mult și mai ales era vorba de umilința pe care o presupuneau aceste acțiuni. Am fost de 200 de ori la Curtea Supremă. Da, nici nu mai vreau să-mi aduc aminte. Probabil că am devenit mai puternic și mai înțelept după toate aceste experiențe. Am văzut și ce este important în viață, am văzut și ce înseamnă, de fapt, familia. Acest tip de discurs a devenit unanim printre politicienii și afaceriștii ajunși la închisoare pentru fapte de corupție. Cu toții s-au declarat nevinovați, iar pușcăria a fost prezentată ca un exercițiu de demnitate în fața unor mari nedreptăți. Nu vine să cred că se întâmplă lucrurile astea. Da, zic, bă, așa este viața. Stăteam să mă gândesc, bă, unde am greșit? Ce am greșit? Că am o părere destul de bună despre mine. Deci să lăsăm justiția să spună cuvântul și după aceea... acela de 20% la care se face referire? Cum s-a desfășurat? Uitați-vă la mine. După 15 ani vine cineva și mă arestează, zice că e șpaga mea. Doamne ferește! Fostul șef al NKVD-ului spunea, nu e nimeni nevinovat. Sunt doar persoane de care nu ne-am ocupat suficient. Și, într-adevăr, DNA-ul asta face. Își fixează o anumită țintă și pe urmă... Păi nu vezi, uite aici. De ceva a fost frică, n-a scăpat. Erau trofee politice. Aduceți-vă aminte felul în care raportau la Bruxelles condamnările respective. Autovictimizarea celor intrați în vizorul DNA a fost întreținută și de spectacolul mediatic care a însoțit valul de dosare. Stenogramele apărute în presă și informațiile cu privire la viitoarele arestări au lăsat impresia că procurorii contribuie și ei la acest spectacol. Trebuie să o recunoaștem. Unii dintre ei ajung la DNA fără să știm că ajung la DNA, alții știai că ajung la DNA înainte ca omul ăla să trezească din pat să se ducă spre DNA. Privită cu luciditate, justiția părea să nu mai fie cu totul oarbă, pentru că din când în când trăgea cu ochiul la așteptările cetățenilor. Le dădeai satisfacție, da? Uite, i-am prins pe mari corupți. Sânge, sânge, circ, pâine, sânge, sânge. Trebuie să recunoașteți că a dat roade această strategie. Deci eram încântați, nu? La fiecare om politic, la televizor, cu cătușe. Hoții liberi pe cale în arest! Bine ar fi să nu fie, cu cătușe, la vedere, cu televiziuni și așa mai departe. Dar să știți că, sunt și eu om aici, nu sunt un mecanism, un computer care face analize în fața dumneavoastră. Mie mi-a plăcut să-i văd în cătușe pe ăștia, înțelegeți? După ce atâția și atâția ani de zile, ca gazetar, am scris, am făcut anchete, știam și știu foarte bine cât de siniștri erau indivizii ăștia și nu i-am văzut atâția ani de zile pe niciunul luat. Da? Ne persiflau, râdeau de noi, domn. Degeaba făceai, că arătai cu documente, uite. Dar aduc aminte că am trimis un gazetar, un jurnalist de la Adevărul la guvern, era unul Petre și nu știu mai cum, ministrul comerțului. Și ăla avea, pe lângă fapt, în timp ce era ministrul comerțului, avea vreo 14 firme ale lui, pe care le manageria în paralel cu activitatea de ministru, domnule. Și l-am trimis pe omul de la Adevărul acolo, s-a dus cu o foaie tipărită la asta imprimat, pe care a desfășurat-o.
Astea sunt firmele lui Petre Cutare de la comerț sau de la agricultură, de unde era. Și rezultatul? Nu. A rămas tot în funcție, om, și ce dacă? Înțelegeți? Era multă frustrare acumulată. Vorbesc și eu din punct de vedere uman, ca jurnalist. Deci nu mi-a părut rău de niciunul dintre inșii ăia pe care i-am văzut în Cătușe. Împinsă de la spate de aceste frustrări acumulate în societate, DNA a avut și momente în care a părut că își pierde busola și vede actul de justiție ca pe un concurs în care trebuie să-și depășească mereu propriile performanțe. Au fost trimiși în judecată de 5 ori mai mulți miniștri și parlamentari decât acum 2 ani. Un prim-ministru, 5 miniștri, 16 deputați și 5 senatori. Laura Codruța-Chioveși a condus Direcția Națională Anticorupție între 2013 și 2018. A refuzat să apară în acest documentar, motivând că nu vrea să-și asocieze imaginea cu persoane pe care le-a investigat. Rezultatele DNA în mandatele sale sunt incontestabile și au fost recunoscute la nivel internațional. Însă tot ea a atras instituția într-o zonă vulnerabilă, participând la întâlniri private cu politicieni, oameni de afaceri și șefi ai serviciilor secrete. Odată cu trecerea timpului, oamenii au ajuns să privească activitatea DNA cu mai multă exigență și să vadă mai clar plusurile și minusurile instituției. Nici demersul ăsta al DNA-ului nu e moral până la capăt? Nu e. Pentru că al de Udrea și Mircea Băsescu n-au fost luați când era Traian Băsescu în culmea puterii. Nu, au fost luați când se diminua, când era spre sfârșit. Când lupta asta anticorupție s-a apropiat de cercul lui de influență, lupta asta nu prea mai, adică anticorupția asta să nu mai excese, abuzuri, hai să totuși să fim mai, ce vrem, să distrugem tot, cunoaștem acest tip de discurs. De ce? Pentru că îi fusese luat odorul, doamna Udrea, cu Parisul și așa mai departe. Deci vedeți, dom'le, totuși ce vorba lui Traian Băsescu, ce blestem pe poporul ăsta, să aibă genul ăsta de politicieni. Ce s-a întâmplat cu el după aceea e altă poveste, pentru că același om care rostise marile teme ale democrației occidentale a început să le rostească ca un soi de anti-Băsescu pe celelalte. Sincer, dacă cineva îl crede pe Băsescu luptător anticorupție, înseamnă că e foarte naiv. La Băsescu corupția erau toate afacerile la care nu era el băgat. El a încercat prin camarila lui, prin gașca lui, să se strecoare și să facă într-o oarecare măsură și ei ceea ce făceau cei dinaintea lor. Eu rămân la marea mea dezamăgire ca după ce vorbești despre această mafie petrache, Biner Cocoș, soția domnului Cocoș să devină consilier în echipa prezidențială. În al doilea mandat, când Traian Băsescu a renunțat puțin câte puțin la rolul de erou al anticorupției, oamenii au început să-și amintească toate defectele pe care îi le trecuseră cu vederea. Se înconjurase de personaje dubioase cărora le oferise protecție, își împinsese fiica în politică, deși nimic nu o recomanda pentru asta. Am votat pentru mine. Dar mai presus de toate, Traian Băsescu se comportase de multe ori nu ca un adevărat președinte, ci ca un baron care poate încălca orice regulă. Adică se duce în cârciumă și este evident pulbere și după care se urcă la volan. Lumea a fost șocată. Președintele nostru bea, se urcă beat la volan. Și el a spus, nu, era apă în pahar. Ok, bă, dar... Păi l-ați votat. Știați cum e. E mult mai grav să fii tolerant cu omul în care crezi tu decât să fii intolerant cu dușmanul tău. Poporul a încetat să mai fie tolerant cu Traian Băsescu atunci când deciziile acestuia i-au atins direct buzunarul. Reducerea fondului de salarii pentru tot aparatul bugetar din România cu 25%. Este previzibilă o reducere a pensiilor cu 15%. După protestele provocate de tăierea veniturilor, a urmat în 2012 un nou val de contestare vehementă a lui Traian Băsescu și a guvernului condus de Emil Boc. Să fie alții noi, măcar să trăim speranța aia. Dă o dracu de treabă. Romania, now the latest European country wrestling with violent protests over budget cuts and financial issues.
Demonstrators are angry about cuts in public wages and benefits, higher taxes, and widespread corruption. Protestele nu rămân fără efect. Fără susținere politică și populară, Traian Băsescu e forțat să numească un premier din opoziție, pe Victor Ponta. Vreau să le spun pensionarilor, vreau să le spun celor concediați, vreau să le spun celor săraci și defavorizați că lupta cu sărăcia este o prioritate pentru Guvernul României. Până la lupta cu sărăcia, PSD-ul s-a luptat mai întâi să-l doboare definitiv pe Băsescu. În vara lui 2012, președintele a fost din nou suspendat, s-a votat împotriva lui, dar și-a păstrat funcția pentru că pragul electoral de 50% nu a fost atins. Acolo cred că onest ar fi fost ca Traian Băsescu să demisioneze. Pentru că sunt 7 milioane și jumătate de oameni care au votat împotriva ta. Și da, nu sunt 50% din listele electorale, dar sunt 7 milioane și jumătate de oameni care s-au dus și au spus că trebuie să pleci. Cu ce drept mai stai? Traian Băsescu a rămas la Cotroceni până în ultima zi de mandat, încheiind o perioadă de 10 ani în care a reușit să risipească aproape toate speranțele pe care milioane de români și le puneau în el la începutul anilor 2000. Fostul președinte nu a acceptat invitația de a apărea în acest documentar, lăsând fără răspuns o mulțime de întrebări și de acuzații care au marcat cele două mandate. Speculând furia populară îndreptată împotriva lui Traian Băsescu, PSD redevine cel mai puternic partid din România. În 2012 preluase guvernarea, iar în 2014 se pregătea să câștige prezidențialele. Forța partidului stătea în continuare în rețeaua de baroni locale apăruți în perioada Năstase, mulți dintre ei hăituiți de anticorupția lui Băsescu și sătui de regulile impuse de comunitatea europeană. Frustrarea lor împingea partidul spre o ideologie din ce în ce mai naționalistă, în centrul căreia așezaseră un tânăr, pe Victor Ponta. Aici este țara mea și neamul meu cel românesc. Aici eu să mor aș vrea, aici vreau eu, împreună cu voi, să trăiesc. Victorie! Lansarea candidaturii la prezidențiale s-a făcut într-un eveniment megalomanic, organizat pe Arena Națională chiar în ziua în care Ponta împlinea 42 de ani. Acolo unde stânci și munți. Bineînțeles că a fost o greșeală. Foarte mare, bineînțeles. Pentru că noi cei de pe stadion, 70.000, am fost foarte fericiți și în afară 7 milioane ne-au înjurat. Faci politică pentru 70.000 de pe stadion sau pentru cei din afară? A fost o mare greșeală, evident. Suntem mulți pentru că suntem buni, dar suntem buni, dragii mei, pentru că suntem uniți. Dragnea mi-a spus, hai să arătăm forță. Hai să arătăm ce puternici suntem, că numai noi putem să umplem stadionul, să nu știu ce. Victor Ponta a reușit să enerveze lumea, pentru că i-a enervat multă vreme, cu minciuni și cu aroganță și după aia a făcut și chestia aia monstruoasă pe stadionul pe Arena Națională și lumea s-a enervat foarte tare. Vedeți că iese soarele și pe strada noastră! Cu o asemenea desfășurare de forțe, Victor Ponta era marele favorit al alegerilor prezidențiale. Principalul său contracandidat nu avea experiență în politica de vârf și își petrecuse ultimii 12 ani în biroul unei primării de provincie. Vă sun mai spre prânz, da? Ok, bine. Claus Iohannis a candidat din partea Partidului Național Liberal, cu promisiunea unei Românii conduse spre normalitate. Numai lucrul bine făcut dă rezultate trainice. Dacă și tu crezi la fel, hai să descoperim împreună o altfel de Românie, normală. Iohannis n-a făcut o campanie electorală spectaculoasă, dar a profitat din plin de cea mai constantă atitudine a electoratului din România, votarea răului cel mai mic. Haideți să vedem ce spun românii și vă întreb, dragi români, vă merge mai bine de când este domnul Ponta prim-ministru? Domnule Cred că Ponta, România au de răspuns, asemenea, un minut. Cred că România au răspuns la această întrebare, altfel legitimă a domnului Iohannis, pe 2 noiembrie, când
4 milioane de români m-au votat pentru funcția de președinte, dacă nu le mergea mai bine. Cei care v-au votat pe dumneavoastră, i-am văzut și aseară pe rețele de socializare, au spus, dom'le, un candidat îngrozitor de slab, dar îl votăm ca să nu iasă Ponta. A fost votul contra mea, bineînțeles, pentru că câte voturi a luat în primul tur? 2.800.000, nu? Deci 2.800.000 de oameni îl plăceau pe Claus Iohannis, l-au votat. În turul 2 a luat 6 milioane. Evident că restul de voturi sunt voturile contra mea. Pentru că erau baronii de lângă mine, pentru că să nu vină PSD-ul să ia tot, pentru că Ponta e arogant. Și mai ales pentru că Ponta a neglijat ceva ce neglijaseră toți politicienii de până atunci. Tu acum pleci din țară pentru prima dată? Da, e prima dată când plec din țară să lucrez. De-abia ce am terminat școala. În anii în care politicienii își urmăriseră doar propriile interese și eșuaseră în procesul de modernizare a României, milioane de oameni plecaseră resemnați către alte țări. Fenomenul migrației către Europa Occidentală a început la sfârșitul anilor 90. Au plecat mai întâi bărbații să strângă niște bani și să se întoarcă acasă. S-au obișnuit acolo și după un timp și-au chemat familiile și prietenii. Noi, românii, vârsta noastră de 40-50 de ani care o avem, am prins timpuri grele în România, sfârșitul lui Ceaușescu, începutul democrației. Am prins rău în România, aici aprindem rău și sperăm că totuși va fi bine. Aproape nu există român care în faza inițială să nu fi fost foarte, foarte greu. Niciun om nu pleacă de bine din țara lui. Cei mai mulți pleacă în funcție de viitorul copilului. Eu cred că o să fie un nou stil de viață și în plus eu dacă o să am copii, chiar dacă o să fie jumătate spaniol, eu mă simt în continuare româncă. De la an la an, numărul celor care au plecat a fost tot mai mare. Dincolo de granițele țării a apărut o Românie paralelă, formată din milioane de oameni. Ne simțim foarte bine, ne-am integrat foarte bine în această societate, în Spania. Eu am stat de vorbă cu 10.000 de români în toate țările. Spania, Italia, Franța. Am fost în Irlanda, în Marea Britanie. Știți cel mai des ce spuneau? Statul ne-a trădat. Statul român ne-a trădat. O formulă teribilă. Teribilă. Dar vedeți, în această propoziție este toată durerea lor. Știu că sunt mulți dintre ei foarte nefericiți. Pentru că legătura asta nu se prea poate rupe. Nu poți să arunci peste bordul vieții tale o bună bucată din viața ta. Este imposibil ca să nu însemne ceva copilăria ta, adolescența ta, mirosul teilor din cartierul tău, ulița, praful uliții în care te-ai jucat, etc. În realitate, românii plecați departe n-au uitat niciodată praful uliței în care au crescut. S-au întors acasă măcar în concedii, au trimis miliarde de euro și uneori au contribuit chiar la schimbări de mentalități. Sunt oameni care au ieșit în vest, care au circulat, au cunoscut altă față a lumii. Sunt oameni mult mai greu de prostit. Pentru că iau contact acolo, într-un regim de libertate, iau contact cu instituțiile occidentale, învață această idee că ai drepturi, de a-și susține drepturile pe care nu ți le dă statul că vrea el, ci că le ai tu. Sigur că da. Sunt oameni mult mai greu de prostit când vin aici în România. Ei de acolo au încă rude în țară, trimit bani în țară. Noi știm că pe măsură ce faci o infuzie financiară într-o țară, crezi valorile de emancipare. Deci diaspora contribuie prin banii pe care îi trimit și contribuie prin valorile pe care le învață acolo și pe care le comunică rudelor când se întorc în țară. Și le spun familiilor rămase, toți săraci ați rămas, tot cu ăștia. Tot n-aveți, canalizare tot n-aveți, mă? Trotuare tot n-aveți, drumuri, autostrăzi, trenul, am venit cu trenul, mamaie, știi ce nenoc, cum să votez cu ăștia, mamaie? Și ăștia sunt agenți de influență electorală foarte onești, care vorbesc, sunt foarte credibili, vorbesc din propria lor experiență de oameni trăiți și munciți în Occident. Prietenii ai mei tineri care se află în clipa de față în Anglia sau în Franța sunt lipiți de ce se întâmplă aici. Foarte puțini spun, am plecat, am trântit ușa, nu mă mai interesează. Patria lor e dublă.
Alegerile prezidențiale din 2014 au fost momentul în care românii din diaspora au demonstrat că nu s-au rupt definitiv de țara lor. Sute de mii de oameni au luat cu asalt secțiile de votare, iar guvernul condus pe atunci de Victor Ponta a fost depășit de situație. După cum puteți vedea, sunt foarte mulți la coadă. Aici este consulatul României la Madrid. Coada se întinde pe aproape 100 de metri. Organizarea defectuoasă a alegerilor din diaspora și miile de români care n-au reușit să voteze au creat în țară un val de revoltă care a schimbat soarta alegerilor prezidențiale. În 2014 a fost turul acela a doi pe care l-am numit vântul fermecat. Nu venea să cred. Cred că efectul de uragan s-a datorat faptului că românii din străinătate și-au sunat rudele în țară și le-au spus să nu voteze cu Ponta. Cred că a fost singura explicație logică a reversului trendului între turul 1 și turul 2. Furia absolut uriașă când vezi că ești prostit pe față și nu ești lăsat să votezi. Nu te joci cu așa ceva. S-au jucat și au pierdut. Electoratul ne-a dat ieri un mesaj foarte puternic și cred că trebuie să avem decența și înțelepciunea să tăcem din gură o perioadă, toți. Tăcerea a durat puțin, iar politicienii au uitat repede mesajul electoratului. Victor Ponta a rămas în funcția de premier, la fel de arogant și înconjurat de aceleași personaje cu aere de stăpâni. Dintre toți se detașa vicepremierul Gabriel Oprea, acuzat că folosește coloana oficială în mod abuziv și că a provocat moartea unui tânăr polițist. Oamenii ies în stradă, înfuriați de abuzurile politicienilor. 10 zile mai târziu, pe 30 octombrie 2015, izbucnește incendiul din clubul Colectiv. Incendiu fabrica Pionierul. Unde? Pe ce stradă? Strada Tăbăcarilor 7, incendiu fabrica Pionierul. Tăbăcarilor 7. Tăbăcarilor 7, da. Tăbăcarilor 7, da? Tăbăcarilor 7. Pentru o noapte, România se oprește în loc, șocată de dimensiunile tragediei. 27 de morți și peste 100 de răniți internați în spitale. Autoritățile declară că situația este sub control. Chiar nu avem nevoie de nimic în acest moment. Medicii noștri pot gestiona situația și din Franța și din Germania. Deci am primit din foarte multe părți astfel de solicitări. Încercăm... Deci, momentan, noi ne descurcăm foarte bine. În zilele următoare, aveau să iasă la iveală informații care dovedeau exact contrariul. Spitalele nu aveau paturi suficiente pentru arși, răniții mureau cu zile din cauza bacteriilor, iar clubul în care avusese loc tragedia funcționa fără autorizație de incendiu, cu aprobarea tacită a autorităților. Avem toate condițiile să-i ținem aici. Avem totul pus la punct. Toți politicienii au pe conștiință lucrurile astea. Și atunci, miza nu este să schimbi conștiința licherelor. Asta este o bătălie falsă, ci să trezești conștiința celor din jurul lor că nu ai voie să conviețuiești cu ei în funcții de decizie și de conducere. Colectiv i-a făcut pe români să conștientizeze mai puternic ca niciodată falimentul statului român și efectele directe pe care corupția le are în viața fiecăruia. Zeci de mii de oameni au ieșit în stradă. Erau copii la nuntă, părinți cu dinți de fier, avioane de hârtie treceau solemn pe cer. Un înger râdea singur, privind în frigidă, ce frumoasă e lumea, ce foame și ce ger. Colectiv asta a demonstrat. Bă, ăștia ne omoară, nu mai putem. Până la Colectiv, oamenii încă mai credeau că se pot descurca singuri de capul lor. Da, ne vedem, ok, lasă, ăia fură, noi ne vedem de viață, suntem în regulă, învățăm bine, lucrăm la o corporație, poate prindem un job afară, ne putem izola de ăștia, de corupți. Colectiv a demonstrat că nu ne putem izola și că situația este atât de gravă încât mori arzând ca un șobolan pentru că niște nenorociți nu au verificat, nu au aplicat legea. Era o furie adevărată, reală și normală până la urmă. Când vezi oameni tineri care au murit, sunt gata să fac eu acest gest pe care o parte importantă din societate îl așteaptă și, evident, începând cu ziua de astăzi, îmi depun mandatul de prim-ministru, implicit și al Guvernului României. Am vorbit cu câțiva oameni, m-am sfătuit cu câțiva oameni care îmi sunt foarte apropiați și în care am încredere, care le-am spus, cred că e cazul să plec. Nu mi-a zis niciunul,
Nu, stai acolo, că i-ați plătiți de nu știu cine sau niciunul nu mi-a zis chestia. Toți mi-au zis, da, dom'le, e gravă situația, nu știu dacă e bine să pleci sau nu, dar uite, așa se văd lucrurile. Să vă fie frică, poporul se ridică! Să vă fie frică, poporul se ridică! Incendiul din Colectiv a schimbat România. Moartea celor 64 de oameni a trezit la viață conștiința unei societăți care începea să-și asume povara libertății. Din acel moment, protestele devin o armă în lupta pentru reformarea statului, iar românii încep să iasă în stradă nu pentru lucruri palpabile, ci pentru idealuri. La Colectiv am simțit și eu asta. Am simțit asta că oamenii aceia au ieșit în stradă gândindu-se, întâmplă-se ce s-o întâmpla. Facem asta pentru că nu mai suportăm. Acela a fost un gest moral, am și spus asta atunci. Oamenii ăștia n-au ieșit în stradă să ceară măriri de salarii, de pensii, să le mai dea un spor, să le facă ceva, să le dea ceva. Nu, au ieșit pentru o chestiune care nu se vede, nu se pipăie, nu se miroase, pentru o chestiune morală, spirituală. Ai grijă de fratele tău, ce știe el ce a pierdut. Ai grijă de numele tău, e ultimul rămas. Mesajul meu către toți românii astăzi este că ne va fi mai bine tuturor dacă suntem uniți. Haideți să îndrăznim să credem în România, în forța pe care fiecare o are în el să facă țara lui mai bună. Eu am încredere și sunt sigur că vom reuși. La mulți ani România, la mulți ani români! După un an în care România a fost condusă de un guvern tehnocrat, PSD a câștigat parlamentarele din 2016 și s-a întors la putere. Liviu Dragnea, noul lider al partidului, venea din galeria baronilor locali, avea o condamnare la activ și mai multe dosare pe rol. Prima grijă a noului guvern a fost o ordonanță de urgență care să-l scape pe Dragnea de problemele cu legea. Ordonanța a fost adoptată într-o ședință încheiată aproape de miezul nopții. De ce ați ales să faceți acest lucru acum, seara? Oportunitatea o stabilește guvernul. Altă întrebare. De această modificare beneficiază președintele partidului dumneavoastră, domnul Liviu Dragnea? Nu este făcută nicio nu modificare. Nu contează pentru ce eu v-am întrebat dacă beneficiază de ea. Nu, cum să nu beneficieze de în momentul dumneavoastră, cred că știți probabil date din dosar. Eu nu știu date din dosar nici despre nicio persoană. Nu m-au interesat datele acestea. Altă întrebare dacă aveți. Dumneavoastră ați fi acuzat și acum nu se mai poate, da? Aveți altă întrebare? N-ați mai răspunde, corect? V-am răspuns, doamnă. Altă întrebare dacă aveți. Nu ați răspuns, da sau nu? E o întrebare simplă, închisă, da sau nu? V-am răspuns, doamnă. Altă întrebare dacă aveți. Nu, da sau nu? Eu v-am răspuns. Altă întrebare. Domnul meu, deci noi trecem strada neregulamentară, știți ce au făcut aia acolo? Opriți-i pe mijlocul drumului pe ăștia! Altă întrebare. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc, la revedere! Haideți! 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 Florin Iordache, altă întrebare. Cu obrăznicia lui, altă întrebare, altă întrebare. Păi ăla singur a ținut mii de oameni în Piața Victoriei zile în șir. Pentru că atunci când îl vezi, el e servitorul tău. Dom'le, ăla e ministru. Ministru vine din latină și înseamnă subordonat, subaltern, servitor. Asta înseamnă ministru. Păi ăla e ministru, e plătit din banii tăi munciți de tine. Mâine seară ne strângem 100.000 și intrăm peste aici și îi călcăm în picioare. Și dacă sunteți aici, o să fie la sol. Vă spun eu sigur. Da? Rugați-vă ca mâine să nu mai fiți la serviciu. Că mâine seară îi călcăm în picioare. În seriile următoare, românii au ieșit în stradă cu sutele de mii. Și nu doar în București, ci în toată țara.
Au fost cele mai mari proteste din istoria post-decembristă a României și s-au încheiat cu o victorie. După o săptămână, guvernul a abrogat ordonanța de urgență. Era începutul unui război de uzură între stradă și politicieni, care au încercat în continuare să modifice legile justiției, însă prin metode mult mai subtile. Românii au reacționat cu o perseverență nemai întâlnită și au ieșit în stradă de câte ori a fost nevoie. Într-adevăr, am evoluat din punctul ăsta de vedere. Există mult mai mulți oameni decât în anii 90 acum în România care își asumă libertatea. Pentru că ce înseamnă asta? Înseamnă tăria interioară de a ieși în stradă pe baza propriei decizii, fără să fie manipulați sau plătiți de nimeni. Faptul că la o chestiune atât de abstractă, cum e justiția, cum sunt legile justiției, codul penal, codul de procedură penală, lumea a reacționat și a înțeles exact despre ce este vorba și au ieșit în stradă atât de mult, este o maturizare extrem de surprinzătoare, benefică, târzie, ce-i drept, dar probabil că nu se mai putea altfel. Clasa politică prea s-a anchilozat, prea trăiește în iluzia că ea este acolo și nimeni altcineva nu poate să ia locul, bazându-se pe această mentalitate că oamenii serioși își văd de treaba lor, nu intră în politică și vedem în politică totuși oameni care nu prea au reușit în cariera lor personală. Sunt foarte, foarte mulți oameni care nu au meserie și de-au intrat în politică. A fost cariera de rezervă a micilor ratați ai României, nu marii ratați. Marii ratați sunt figuri tragice, sunt Dostoevski. Micii ratați. Ce considerați că vă recomandă pentru această funcție la Palatul Victoria? Colegii, președintele partidului a făcut declarații în acest sens. Ce recomandă? Viorica Dăncilă este femeie civilizată, o femeie neconflictuală, este deosebit de comunicativă. Liviu Dragnea a fost omul care a transformat promovarea mediocrității într-o ideologie. A numit în cele mai înalte funcții ale statului persoane fără nicio pregătire. Deci voi face tot ce îmi stă în putințe pentru dezvoltarea economiei românești. Și a început să sfideze valorile occidentale. Am intrat în Uniunea Europeană foarte bine, dar nu suntem obligați să mâncăm absolut toate eurile. Adică de ce am fi obligați? Pe ce înclarați nu se face grup bun? Să fim ce? Eventual chiriași într-o țară și poate și sclavi. S-au luat la gât cu Uniunea Europeană. A început să apară un discurs care mie, deși era mai mic în perioada comunistă, mi-am adus aminte de unele lucruri, cât de periculos sunt străinii, cât de periculoase sunt multinaționalele, cum ne exploatează Uniunea Europeană. Totdeauna naționalismul va fi o armă cu care poți să ștergi propriile tale gafe politice. Cu cât un regim este mai incapabil, cu atât va găsi un dușman extern. Ridică-te și vino, poartă-ne spre biruință, doar prin sabie și cruce vom fi iarăși ce-am fost. Dă-ne, Ștefane, putere să ne întoarcem spre credință și ne dă-ne conștiința că avem pe lume rost. În primăvara lui 2019, cu un dosar în care și aștepta sentința și cu o rundă de alegeri apropiindu-se, Liviu Dragnea a jucat totul pe cartea unei campanii cu mitinguri uriașe, discursuri agresive și muzică din perioada ceaușismului târziu. Și ne dă-ne conștiința că avem pe lume rost. Ce a izbucnit acum cu Dragnea nu e din senin, nu. Naționalismul extremist a fost tot timpul în PSD și în societatea românească. Nu a avut momentul, nu? Ca o boală care prinde un anume moment al organismului de slăbiciune imunitară și de-aia a izbucnit. Slăbiciunea pe care Liviu Dragnea a speculat-o a fost teama de schimbare a generațiilor care și-au trăit o bună parte a vieții în comunism. Orice schimbare vine cu frică. Și vine cu frică mai ales pentru seniori. Au o frică naturală pe care nu le poți reproșa. Că nici noi nu încercăm să o rezolvăm. Sunt deja în vârstă, se gândesc, ok, cum o să fie cu stabilitatea mea, cu pensia, cu viața mea de zi cu zi, că ei nu mai sunt oameni activi care să lucreze, să-și poată asuma cumva, nu știu, schimbarea jobului, să facă altceva. Și de foarte multe ori noi vorbim de schimbare, până să fim atenți să spunem celor care nu sunt foarte încântați de schimbare că este loc pentru toată lumea și că nimeni nu va fi lăsat în spate. Că
dacă nepoții ar explica bunicilor că, uite, eu înțeleg perspectiva ta și frica ta, dar România modernă înseamnă asta și dacă ții la mine, fii alături de mine pentru România modernă, nu te opune, ar fi o integrare mult mai mare între generații. Dumneavoastră de ce ați venit aici? Eu muncesc pentru oameni ca să vreau dreptate. Ca ce dreptate? Că omul ăla pe care îl susțineți face cea mai mare nedreptate. Cum așa? Vă place să Nu aș crede lucrul ăsta. Cum nu ați crede? Nu aș crede. Dă-te Ștefane și vezi-ți fii, că vremea și astăzi e grea. Credință veșnică patrii noastre și rămbăria ta. Îi salut aici pe toți copiii Moldovei, pe fiii și nepoții ei, care ne-au învățat secole la rând ce înseamnă patria. Avem cu toții nevoie de o patrie. A fost o forțare a realității. Au fost multe interpretări și multe analize care au spus istoria nu se poate întoarce. Adică, da, dețineți pârghile de putere, dar ce o să faceți? Adică cât puteți guverna împotriva societății? Fiecare din acele mitinguri a creat și mai multă opoziție din partea oamenilor care văd ce se întâmplă, nu poți să-i minți, nu mai poți să-i minți. Au văzut, au reacționat, au fost demonstrații spontane de protest, non-violente, pe marginea fiecăruia dintre aceste mitinguri. Și după evacuarea piețelor de către simpatizanții PSD care trebuiau duși înapoi acasă, piețele respective au fost recucerite. Mitingurile grandioase, discursurile anti-europene și toată infuzia naționalistă revărsată asupra populației s-au dovedit în cele din urmă insuficiente. Românii au respins acest mod de a conduce țara, nu doar prin proteste, ci și prin vot. PSD a înregistrat în 2019 la alegerile europarlamentare și prezidențiale cele mai slabe rezultate din istoria sa. E o lecție care merge dincolo de antipatia față de un partid anume. La 30 de ani de la căderea comunismului, România spune de fapt că nu mai acceptă să fie condusă cu metodele din trecut. Copilul meu, care a votat anul acesta, să știți că a votat în cunoștință de cauză, luându-și informații. Am votat diferit. Și e foarte sever cu cei pe care îi votează. Și asta îmi place foarte tare. Va fi o perioadă și în România a unei revolte, a unei noi generații care are alte așteptări decât generația mea. Părinții mei vreau să aibă de mâncare, da? Noi am avut de mâncare. Atunci am vrut să avem mașină, casă și să facem excursii în străinătate. Pentru copiii mei să aibă mașină, casă și excursii în străinătate nu e un obiectiv, că le-au avut. Au alte obiective sociale, de respect, de servicii publice, de carieră personală. Ultima dată când am fost în Anglia, am mers cu un șofer de Uber care era român și care stătea acolo doar pentru că băiatul lui făcea o facultate de științe politice și îmi spunea că băiatul face facultatea de științe politice cu ideea de a veni în România să intre în politică. Și asta mi se pare foarte frumos. S-a schimbat ceva. S-a schimbat ceva în societatea română. Aici, noi ca români, sigur că așteptările erau enorme în România, așteptările, da, foarte mari. Dar dacă vă uitați în timp, e imposibil să nu remarci totuși că România s-a transformat enorm. Ce vreți, la vârsta mea să fiu optimist? Să-mi permit lucrul ăsta? Ce să spun? Îndrăznesc, cu timiditate, să sper că în sfârșit nu o să mai trăiesc în Republica Socialistă România. Părinții mei au prins comunismul și mi-au povestit niște chestii. Mi-au povestit că nu aveau voie să vorbească, aveau subiecte tabu, nu numai în familie, dar în general pe stradă. Că toate lucrurile erau fix limitate cu porții, ceea ce pentru noi în momentul ăsta e o chestie foarte ciudată ca mie, ce să-mi spună că ei aveau doar o anumită
porție de pâine sau lapte sau... Nu a fost degeaba. S-a schimbat. A schimbat faptul că avem libertatea de a alege ce vrem să facem, ceea ce e foarte important, mai ales pe cariere. Avem mai multe oportunități. Cum e și șansa asta de acum, eu să-mi expun ideile. Da, în 89 sau înainte de 89 nu ar fi întrebat nimeni care e părerea mea. Eu nu-mi imaginez cum aș putea să fiu restricționată, să nu vorbesc despre ce se întâmplă. Noi, de când ne-am născut, am fost mereu așa liberi și mereu am avut impresia că totul ni se cuvine și că putem face orice, ori atunci era fix cu totul diferită. Sunt câțiva oameni care spun că pe vremea comunismului era mai bine, dar nu e adevărat.